Așa. Ok. Test. Ok. Bun. Ciao, Andrei. Bine ai venit. Ciao. Hello, future me. Hello, players. Așa e frumos, mă vezi? Bun. Ok. Dacă nu înțelegi ceva, ți-am zis, mă întrebi și... Ok. As goes light, so goes darkness. Divinity lost in brands of weakness. Power divided by three, astray by morrow. As goes faith, so comes sorrow. The beginning and the end loved each other without regret. One fell, the other waned. Without unity, strength is profaned. Demons, lonely and unloved, consumed the flesh of the last god, gifting passion and hope to those hated, shunned, and forever abhorred. Legends sing of bygone vestiges, scattered adrift with no presages. Conquered by memories and dreams, only one can bind them and rule supreme. Our story begins in the world of Orstera, a world of magic, worship, and mysteries, forged in the love of two gods, Orsa and Finis, the beginning and the end. Many seasons have passed since its birth, and unknown ages of bloodshed and tranquility riddle this old and beautiful sphere. The continent of Palladion is on the verge of yet another war. Since Eobul the Conqueror was first anointed by divine Horus, over 500 years have passed. Years in which the holy Ganabalt Empire humbled nations, consumed races, and compelled people to kneel before its might or be crushed for their defying opposition. Eobul's descendant still nest on the eternal throne of the great empire, bolstered by the unyielding creed and dogma of the Holy See of Tryon. You either bend the knee and show obedience, or become a heretic and branded for death. With its great military might, wealthy golden bloodlines, and prophets of a mandatory doctrine, very few dare stand in the face of the titan that is the Empire. Look, Orion. There, it is. You look up at the lucid night sky, guided by the old and frail hand of your grandmother, Vidash. There. Can you see it, Orion? I can't see it, Grandma. What is it? Imagine a trail of light between those blue nebulas, and you can conjure up the faint drawing of a circle. That giant red star in the middle is called Oriana. You were named after her. Only when the serene darkness of the cold night meets the prismatic light of the Borealis can you see this star. You are loved. I think I see it. Oriana, you say? Oriana. Yes. I'm not sure what it all means, what you just said, but I just see a bunch of pretty lights, but they are quite pretty, yes. It means that you are loved by the stars, Orion. Yearned for by the sisters in the sky. Happy New Year and happy birthday. Thank you, Grandma, and Happy New Year to you as well. Thank you. I just wish Mother and Father were here to celebrate with us.
Destiny, meant for only you and I to be left alive. Your grandmother turns towards you, pulling you closer to her. She puts her heavy white fur over your shoulders to keep you warm and safe from the falling snow of the northern lands. With a big and loving smile, she says, I am sorry, Orion, but the time for me to travel has come. The time for me to fly to different worlds. Wait, where are you going? My body, Orion, will soon be ash. What are you talking about, Ash? What's happening to you? I am sorry, Orion, but you will be the last of us. The last of our tribe and people. But don't worry, don't worry. Don't be afraid. You will not walk alone. I have seen it, Orion. Glimpses of your future. I know that for you is just child's play and make-believe and fantasies. Please don't leave me alone. Who are... What are you talking about? What people? I want to stay at your side, Grandma. I know it's going to be hard for you, Orion. But old age comes for us all. Death's embrace comes for us all. It is destiny. You keep saying about destiny, and I don't think I like destiny. It keeps making me sad. I know. You are too young to understand. But in the future, I am sure that you will become much wiser. And then you will understand. I have seen shades of what's to come. And I have written you a song that I wish for you to remember. To keep it secret, to keep it close. Okay. Se pune cumva în fața ta, își pune mâinile pe umeri, te strângi un pic cu câtă putere are bunica asta ta, bătrâna asta de vreo 80 și ceva de ani, care de-abia se ține Eu pe mă uit picioare. în continuare în jos, că nu vreau să supărați. Zice așa. The fallen night of darkness and compassion will meet the maiden of the wolf and moon. A bow, a song, a dance will follow. Underneath his lies, a jester sings his tune. Betrayed, the lonely sun walks on. He sails to distant new frontiers, the boy who's lost but not forsaken will cry beneath a mask that's forged in tears. The story will unfold into the future. The three will conquer all or fall. A war will dawn, but only one can be the ruler of the kingdom that is yet to come. It's a beautiful song, Grandma. I'm not sure I understand everything, but it sounds lovely. I like listening to your voice. I'll miss it. You are a good boy, Orion, and I love you very much.
I love you too. I go and give her a big hug. Ok, te strânge tare în brațe. With your help, Vidash forces herself up on her feet. Fiind anul nou și fiind teoretic ziua ta ar trebui să împlinești 9 ani, nu vine data respectivă de Eternus, One of Eternus, decât odată la 100 de ani. Și asta a fost în urmă cu 9 ani, deci teoretic e direct anul nou. Data de 30 vine direct data de 1 a lunii ianuarie, cum ar veni, sau Hammer, the month of Hammer. Și cu toate astea, în fiecare an, de când îți amintești tu, bunica ta Vidash te-a luat sus pe dealurile și munții din vecinătate, pentru că satul vostru e construit cumva într-o vale din asta și înconjurată de dita mai munții. Și sunteți în nord, in the northern wastelands, far beyond the borders of the empire. Deci voi nu sunteți în imperiu, sunteți în afară, undeva în neutral land. So with your help, Vidash forces herself up on her feet, and together you begin to climb down the frozen mountain pass back towards the abandoned village that you call home, with the promise of a warm and comforting fire that awaits you. În timp ce o ajuți pe bunica ta să meargă și se sprijine de tine, she uses you as a crutch, basically. She says, I know that these words will one day make sense to you, Ryan. Never forget them, hold them close, keep them secret. I won't tell anyone, okay? She stops for a bit, just looks around și de sus, cumva a trecut, tocmai ce a trecut de miezul nopții, vă întoarceți înapoi în sat, on the mountain pass, în tot sătucul ăla de câteva zeci de case, făcute din lemne și paie și trestie și lut. E o singură casă care are lumină. O singură casă din care iasă fum. Singură casă în care trăiește cineva în tot satul ăsta. Și aia e casa ta și a lui Vidash. Se uită la munți, se uită la tine, o vezi că e distrusă, că e tristă, că e supărată, că her time has come. She knows this as an astrologian. Se uită la tine din nou, foarte, foarte serioasă, știind că e ultima ei șansă să-ți transmită informațiile astea și știe că sunt importante, dar momentan, pentru mintea ta de 9 ani proaspeți făcut, nu înseamnă mare lucru. Dar îți vor rămâne acolo, în amintire. Și zice așa: Through hidden bonds, fell demons will infest these lands, and the corrupt and broken will pave the way for their arrival. When the time comes, destiny will guide you and your companions. Believe in the light of the stars. After I wane, your journey begins. And remember this, Orion, this is very important. Walk towards the chariot of the gods until you can find the ocean. Then follow the tiny droplet until you are met by a magical forest in the woodlands. Stai, o să-mi trimiți asta, că nu știu. Nu trebuie să-ți ții minte chestia asta, e ok. Ok. Cinematic. There, my Ok. friend, Unetia. Asta dacă vrei poți să-ți notezi. U-N-E, liniuță T-I-A. Une. There, my Une, friend, yeah. Une, will wait for you to guide you on your journey. You can trust her. And Orion, Tia. Unetia, da. What does she look like? She's What do I look for? She's old.
not quite as old as I am. She's a Mikote, Oh, and she knows about you. I have talked to her many times about you and your future, and she agreed, and we both decided that when my time has come, my time to wane has come, that she will look after you. But you need to go on this journey, to go to the woodlands in the Empire. Don't worry, destiny will be your guide. I don't think I like the Empire. People seem mean there and very boring. They are lost. They are lost without the guidance of the stars. They are lost without the guidance of the gods. They worship lies. I see. If you say I should go there, I will go, but I don't know. I'm scared. Whenever you're scared or lost, look up to the stars, and their light will surely be a comfort. Și te uiți sus pe cer, the familiar constellations, familiar stars and nebulas, deși le știi doar pe astea principale. But there is a connection, a very powerful connection, that gives you abilities and powers that you don't quite understand yet. I'm sorry. I was lost in thought. Come, Grandma. Let's get you back into the house. You must be cold out here. Coborâți on the mountain pass, you go back home. You walk through the snow-covered streets of this abandoned village. The only source of light comes from your home. The only source of warmth and comfort comes from your home. Vidash doesn't say anything else. She seems also lost in thought and imagination. You go back home, you help her take off her boots, take off her fur. Ei pui pe marginea unui scaun din lemn masiv. O ajut să se urce în pat și în câteva secunde e dusă. Adorme foarte, foarte adânc. Is there something you would like to do? I would like to. I don't know. Do we have any food or tea that I could prepare? Food is scarce, but you have food. Usually you prepare everything you can in the warmer months of the year. Și atunci aveți provizii de fructe uscate, carne care stă în practic, nu știu dacă ai văzut chestia aia, sunt borcane în care se bagă bucăți de carne cu grăsime, cu efectiv grăsime. Și sunt închise și țin foarte mult timp. Grăsimea este un conservant natural. Sau sare, băgate efectiv în sare, ținute afară, pentru că afară e minus, nu știu câte grade, e frig. Okay. Deci aveți pești, aveți carne, aveți... First I would put more fire, logs on the fire. Ok. Ok. Make sure we din are casă, as warm as possible. în afara casei, undeva în spate, aveți dita mai bucățile de lemn pe care tu le-ai pregătit și bunica ta în ultimii, să zicem, anul ăsta nu te-a mai ajutat atât de mult. Tu ai făcut cam greu, dar ea ți-a explicat cum să le stivui, cum să le pui.
și te duci acolo, îți iei niște îmbrați de lemne, intri înapoi în casă, pui câteva lemne pe foc. Casa e simplă. E o casă circulară. Totul e organic și construit într-un design organic. Nu sunt colțuri. Podeaua e din lemn, acoperișul tot așa, ai o structură din lemn și trestii împletite, paie, blănuri care sunt puse cumva ca să protejeze de frigul de afară. Ai un fireplace făcut din, ca un fel de sobă deschisă, cum ar veni, făcută din un fel de lut și diferite pietre care sunt ținute de lutul ăsta ars. Și ai inclusiv deasupra focului, efectiv, a stove cu fier, unde poți să-ți pui diferite oale sau să-ți pui, uite, să-ți fiarbă apă, să-ți faci un ceai sau să încălzești mâncare sau chestii de genul ăsta. Sunt două scaune mari din alea care se leagănă lângă șemineu. Când zic mari, mă refer și la Hrothgar-sized. Ok. Deci pentru un normal human sau chiar un elf ar fi mult prea mare, ar încăpea mai mulți. E un singur pat mare, aproape de fireplace-ul ăsta unde doarme momentan bunica ta. Și na, poți să-ți iei, să fierbi niște apă, să pui niște ierburi și să-ți faci un ceai, poți să-ți pregătești ceva de mâncare, mănânci. Și pentru ea, desigur. Nu doar pentru mine, dar da. Ok. Here, I made us some tea. Drink up. She doesn't respond. S-a pus în scaun și... S-a pus în pat. Ai ajutat-o să se urce în pat să doarmă. Grandma, you sleep already? Niciun răspuns. Ok, I won't disturb you. Putem face că o las în pace până că cred că a dormit tot pur și simplu și doar dimineața îmi dau seama că ceva e în neregulă. Sure. Ok. Ok. Atunci, you enjoy a hearty midwinter meal, bei niște ceai care ajută cu digestia. Pun ceaiul lângă ea ca să nu... Ok. I'll just leave it here. Ok. Mai e ceva anume ce vrei să faci? Ești liber, you have the stage. Mă uit la un moment dat, înainte să adorm, să mă uit un pic afară pe geam și mă uit la stele și... I hope I get the ability... I hope I'll be able to see the future too one day, like Grandma does. That would make things so much easier. I'll just say that out loud. Okay. Or think it in my head. Otherwise, come the morning, I try to wake up Grandma and... Okay. Grandma, come on. Până acolo. Ok. Te pui să dormi. Și ți amintești ultimele cuvinte ce ți le-a zis înainte să ajungeți acasă și să se pună să doarmă. Whenever you feel lost, look up to the stars, and their light will surely be a comfort. Cu gândul ăsta te pui să dormi. When you were a little cub, Orion, a great and terrible disease took root inside your village. It claimed everyone, even your parents. All were brought before a heartless death. All except you and your grandmother. Why? You do not know. She took it upon herself to take care of you, to teach you her ways and to mentor your abilities.
But in the end, even if this unknown disease forgave her, old age didn't. You wake up close to her and you feel cold. You try to find her and to find her warmth and her comfort. But there is none. For she is hard as stone and cold as ice. Grandma? No Grandma? response. No Wake response. up, Grandma. Tragi de To ea, try to... Yeah. nimic. E țeapănă, efectiv. E de nemișcat. E o bucată de piatră. No. Not today. Not today of all days. Why? Okay. That's about as much I can do as a fake cry, but yeah. So, I'm sad. Vidash is dead. You cry for hours and hours. Trece o zi întreagă în care stai lângă ea cu speranța unui copil care tocmai ce-a făcut 9 ani că poate se ridică. Poate doar doarme. Poate e doar un coșmar totul. Vine următoarea dimineață. Nimic. Începe să ți se facă foame, pregătești iar focul, faci de mâncare, nimic. Și stai și te gândești. Și ți-a zis că e vremea ca her body, her flesh to burn. Obiceiul în satul vostru e că atunci când cineva moare, trebuie ars corpul afară în aer liber, pentru ca fumul care se ridică spre cer să îi ducă sufletul spre stele. So that is your responsibility. There's no one Înainte left să se întunece, o să adun niște lemne, o să fac un rug, sau cum se zice? Da, un rug. Cam așa ceva. Fire și... No. Aștept până se văd stelele și atunci aprind focul. Primul rol din campania asta pentru Orion, dăm te rog un zar de 20 pentru că e grea și tu ești mic. Deși tu ai o chestie ca și Hrothgar, dacă nu mă înșel. Da. Powerful build. You count as one size larger when you are determining your carrying capacity. And also the weight you are able to push, drag or lift. Așa că aș zice că ai avantaj pentru rolul ăsta. So, roll 2d20. Nu adaugi de 1 sau doar 2 de 20? 2 de 20, adică cu avantaj. Da, știu că pe roll 20 era de 1 ca să dea... Nu știu dacă e aceeași ăsta. Ok, da, pur și simplu 2 de 20. Ok. 12 plus, mă gândesc că încă n-am bonus la... Nimica, dar ai dat un 12 și un... De fapt, putem zice că încă la minus 1, că oricum nu să am strength foarte mare. Ideea e că ai dat, unul dintre ele a fost 10 sau mai mare, ceea ce înseamnă că reușești să... Nu o ridici. Nici o șansă să o ridici. E mare. E un Hrothgar mare, are câteva sute de kg femeia asta. Wow! Cred că femeile nu sunt așa de... E mare. Deși n-au introdus încă female Hrothgar. E mare. Dar reușești să o tragi de picioare și imaginează scena asta oribilă în care copilul ăsta de 9 ani efectiv trebuie să o tragă de picioare pe bunica lui de 80 și 90 de ani care cade și își dă de podea. După care te duci, borăști un pic afară, te întorci înapoi pentru că știi că you have a duty to fulfill. Do you keep going? Sau renunți și o lași acolo? I keep going, Ok, then you keep going. I can just leave her like that. Tragi din nou pentru preț de vreo 5 minute, tot tragi de ea și tot tragi de ea și reușești să ajungi până când picioarele ei atârnă afară din casă. Cineva cred că o să mă bateți toți la un moment dat. Dar reușești să tragi de picioare și să o scoți afară pe scări și cade pe scări, cade afară. Reușești să o tragi
pe zăpadă, deja lucrurile devin un pic mai ușoare. E o bucată de frânghie, o aveți de picioare. Aș vrea să văd dacă poate deja destul de deștept și să înțeleg cum să fac o săniuță sau ceva de genul și ceva rolling logs to make it easier to transport her. You are smart enough. Ești atât de deștept cât vrei tu acum să fii, știi? Adică dacă te gândi la asta, sure, it will make it easier for you. Și o aduci la bucata asta de lemne și în momentul ăsta constați că tu ai făcut paiul de lemne, dar nu ai nicio șansă să o ridici. Singura ta șansă ar fi să faci o groapă în care să o arunci și aia să fie umplută cu lemne. E singura ta șansă să o faci. Dang it, should have thought about this before. Din nou te întreb, o lași acolo sau continui? E datoria ta. Can I try to compromise and try something else, as in leave her on the ground but cover her in the twigs? Sure. Okay. I'm sorry, I know this is not the way, but it's the best I can do, Grandma. Okay. I want you to reach the stars. Pui crengi, pui lemne, o acoperi practic, o îmbraci în crengi în lemne și uscate. Și dai foc, focul prinde, fiind uscate și păstrate în alte case. Sincer, casele din jur, ați început să le folosiți pentru diferite lucruri. Într-o casă aveți lemne uscate, într-o casă aveți mâncare, într-o casă aveți tot felul de haine și blănuri și ați început să acaparați cumva părți din casele. Poate unele case care sunt deja în stare foarte proastă, început să-l folosim lemnul. Exact. Ca și lemn de foc. Exact. So, focul se aprinde. Ia foc și arde. Și, într-adevăr, se formează fumul ăla care începe să se ridice. Inițial e negru, pe urmă se face alb și se tot ridică și în mintea ta ți-ai făcut datoria. În mintea ta arde pentru multe ore până când rămâne cenușă în urma ei, exact așa cum ți-am spus. Nu-ți dai seama dacă vorbele ei te-au influențat ca să se ajungă în momentul ăsta, dacă datoria și responsabilitatea și obiceiurile tribului a fost ceea ce a dus la momentul ăsta. A văzut ea momentul ăsta. Again, too many questions and no answers. I wonder if this is what you saw. Did I do good, Grandma? I'm sorry. As you look at her dead body burning, the fumes flying, lifting her soul up into the sky above. As by your tribe's custom, you brought her flesh to the flames, to free her spirit, so that it can rise towards the sky that she loved so much. Your grandmother... I squint when I see those fumes or smoke, and I try to see to make out if do I actually see her soul leave the body and go towards the sky. Like, do I see her form, maybe? Dă-mi un zar de 20. Okay. Ok, 17. Ok. Stai preț de câteva minute bune și te concentrezi pe fum. Pe fumul ăla, pe coloana de fum ce s-a format, încercând să găsești the faint glimpses of a face, or a humanoid form. But there is no such thing. No face, no form, no shape, just a constant stream of white
smoke. I wonder. Did your soul really make it to the stars, Grandma? I hope so. După câteva ore, rămâne doar jar. Părți din oase care au fost suficient de rezistente încât să mai reziste temperaturii. Dar în mintea ta ți-ai îndeplinit datoria și you preserved your tribe's customs. By the way, în viața rea nu știu cum ar funcționa dacă pui lemnul peste corp și nu corpul peste lemn. Merge. Probabil ar arde foarte greu. Arde mai greu, dar să știi că e o chestie. Grăsimea de la un om arde foarte bine. Ok. Și cu cât se pătrunde focul mai adânc, cu atât se elimină mai multe grăsime și lichidul la interior arde extraordinar de bine. Deci un corp poate ce la foc, it sustains the flames for hours on end. Okay. Deci a durat mai mult. Asta duce aminte de ceva legendă despre un general chinez care ci că era atât de gras încât când a fost ars, ci că a ars câteva zile Da, întregi. și bunica ta a fost destul de plinuță, așa că... Da. Yeah. Her death left you abandoned yet again. Like all the others before her, she left you behind to face this world and its challenges alone. It will take many moons for your heart to heal. But you made your decision. It is you who determines your destiny. And whatever visions of an unknown future plagued your grandmother were soon shunned away, confined to the corners of your mind as the rumblings of an old woman. Pentru următoarele câteva zile îți pregătești proviziile, îți pregătești blănurile, te legi cu ele, îți iei backpack-ul și te pregătești pentru drumul spre ocean, spre The Chariot of the Gods, spre The Tiny Droplet, ca să ajungi în The Woodlands și pădurea asta magică de care a vorbit bunica ta. Să o întâlnești pe persoana asta, Unetia, cine o fi și asta. Okay, I gather my things and I slowly start walking away, and just as I'm about to leave the confines of the village, I look back one more time, I sigh, and I continue. Okay. The road ahead is long and full of perils. Yet the sisters guide you with the loving light. Știi, când zic The Sisters, mă refer la cele două luni. Sunt două luni și ți-am dat numele lor și una e sora mai mare, una e sora mai mică în Proto-Steren. Basically, bunica ta tot timpul se referea la ele ca și The Sisters in the Sky. Deci încă nu știu cele două nume proprii, nu? Ba da. Okay. Ți le-am dat, ți le-am scris. Ok. You, Orion, are an astrologian. Your magic comes from the movement of the stars and from the fascinating drawings of your tarot cards. A crumbling tower, a man hanged from a tree, two lovers bound by the red string of destiny. These drawings are what give you purpose. Since you were a little cub, these old images painted in fading colors on old and worn out cards were your only friends and companions. The nights in the Frostlands is cold and unforgiving, yet the warmth of the campfire gives you hope. A new day comes and then the night, a day again and a new night will surely follow. For weeks you traverse the frozen wastes, until you can finally see the ocean. For the first time you witness this endless pool of blue and dark shifting water.
It looks imposing and dangerous. Unknown are its depths, as your future is uncertain. O întrebare, câți ani am acum? Adică cât a durat să ajung până aici? 9 ani. Ai făcut 9 ani fix în noaptea aia când ea ți-a zis Happy Birthday și Happy New Year. Și am deja the tarot cards. Da, de mult. De când ești copil mic le ai. Ok, cream că am făcut un time skip deja și... Nu. Okay. Le ai de când ești tu mic, de când ești, te știi, aia au fost singurele tăi prieteni. Imaginile alea desenate de pe tarot cards, they spark your imagination. Okay. Ai avut grijă de cărțile alea ca de ochii din cap. Atât ai avut. Bunica ta și cărțile alea. Și atât, nici măcar amintit, nici măcar nu-ți amintești cum arătau părinții tăi. Do I know how to make a reading at this point? Aș zice că ai văzut-o pe Vidaș cum făcea ea readings for the days to come, for the winter to come, for the future. De multe ori era supărată, se enerva, trântea chestii. Alteori era fericită, era bucuroasă. Deci ceea ce îi spuneau cărțile o bucurau sau o întristau și o enervau. Aș zice că nu te-a învățat direct mare lucru, dar văzând-o, tu ți-ai făcut propriul tău joc, propriul tău stil. Dar pentru tine totul este un joc, nu e nimica serios în joc. Can I just draw a random card to see like what I get and... Yeah, let's go. Okay. Pentru ce? For what purpose? Do you want to see for the journey ahead, for the next day? For the journey ahead, pot să dau un de 22, că văd că-s 22 cărți în total, Major Arcana, 21 plus The Fool, care e the 22nd. Da, hai să vedem. Poți să dai de 22? Să vedem. Da, mă, Bine, n-a arătat Zaru, dar... Okay, the 8th card, that is... I will count the Fool as the first one because key 0. Ok. Și să nu uiți să dai un zar de 2 ca să vezi dacă e cu fața în sus sau cu fața în jos. Ok. Roll 1 de 2. Am aici PDF-ul pentru cheat sheet. Ok, deci asta e fața în sus, să zicem. Da. The one. Ok, deci de fapt, dacă începem de la 0, mă să mă uit la key 7. I drew the chariot. The chariot of the gods. Fucked up. Și ești straight up. Oh, if I remember correctly, Grandma used to say that this card means triumph, success, control over the forces of nature, triumph over bad health, or enemies. I don't think I have any enemies. And triumph over animal passions. I'm not sure what that really means. But okay, I think this is a good sign. Ține minte. Animal passions. Ține minte. Da, I thought it would be funny because... It's amazing. No. It's fucking amazing. Cărțile astea sunt fucked up. Trebuie să mergi towards the chariot of the gods și îți pică the fucking chariot. Ok. Da. So, you're a witch. Acum că știm asta. Holding the chariot upside, cu fața în sus, you go towards the chariot of the gods, using it as a compass needle. Și după vreo câteva săptămâni bune de mers, nu-ți imaginezi că tu alergi și mergi repede, mergi încet, foarte încet, din când în când mai savurezi cumva peisajele, râurile, munții, dealurile, caii care îi vezi în depărtare, cerbii, haite de lupi, dar nu se apropie de tine. Somehow, every step you take is safe. La un moment dat chiar stai și te întrebi,
și te uiți în jur, te uiți sus, oare chiar e cineva care te ghidează cu o mână de la spate, o mână invizibilă? E un zeu, îs chiar într-adevăr stelele sau astea două luni de pe cer, chiar sunt surori care se uită la tine și te guide-uie? At least Illyria and Seria, you won't leave me, right? No response I from tell the them moons as I above. look up. Da. So, for weeks, you go unhindered, nothing attacks you, nothing bad happens. It's just a really nice change of scenery și cobor constant, ceea ce înseamnă că mergi, pasul e și ușor. Nici nu urci, nu știu ce stânci și dealuri și munți, din contră, cobor. Se face din ce în ce mai cald. Chiar dacă e vorba de un grad 2, e suficient cât să nu mai fie atâta zăpadă, să nu mai fie gheață atâta. Încep să fie expuse părți de pământ și de noroi înghețat, râuri în fața ta și roaie de apă care curg în toate, de fapt curg în direcția în care tu mergi. Animale, păsări sălbatice, tot felul de creaturi. E frumos, life is beautiful, and for a few moments you forget what happened in your past. You forget about all those deaths and plagues and whatever. În sfârșit se întinde în fața ta oceanul. Știi că așa îi se spune, nu l-ai văzut niciodată, ai auzit că e an endless pool of water. Când ajungi tu să-l vezi, e agitat oceanul, valurile sunt agitate, sunt mari, au 1,5 metru, aproape 2 metri înălțime și se sparg de stânci, se sparg de pietre. Mai ales în zona în care ești tu, nu e plaja aia frumoasă de nisip. Nu, stânci, e abrupt, e o cădere de câțiva metri buni până jos. Valurile agitate, sunt nori gri și închiși la culoare spre negru, ninge puțin, dar te sperie un pic. Te întrebi oare ce-i sub stratul ăsta, sub suprafața asta? Ce creaturi zac acolo? Te sperie un pic. At some point I would like, just carefully, can I get close enough to the ocean to like, I want to like carefully, știi, aș încerca să ating valurile, să văd cum îs, dar ezit pentru că văd că tot vin și se retrag și, știi, ca și un animal care carefully like, Practic ai două opțiuni. Ori te riști să te cobori pe aici și cu riscul să-ți cazi și să mori, sau mergi spre the tiny droplet care apare seara in the sky, care înseamnă sud. Și în speranța că lași stâncile astea deoparte și la un moment dat devine terenul mai drept și mai liber. So it's up to you. I consider for a second climbing down, but then I see like a rock falling down and maybe later. Știi? Se desprinde piatra. Stai. Și cade. E o distanță de mai mulți metri. So you take the wise decision and begin walking towards the tiny droplet for a few more hours. Până în jur de, să zicem, 10, 11, 12 noaptea, pe care te hotărăști că gata, e timpul să te odihnești, e timpul să faci focul că deja e prea frig și cu blana ta de Hrothgar și cu toate blănurile de pe tine, ești obișnuit cu climatul ăsta, ești rezistent la frig, dar this is a bit too much. Așa că you use a bit of ăsta ce ai tu, amnar și ce mai ai ca să poți să faci focul. Dar nu reușești să găsești lemne destul de uscate, so you will need to use magic. Okay, let me see what... Nu trebuie să cauți spell-uri neapărat. This is, again, cinematic roleplay. Doar dai cu un zar de 20 și vedem dacă reușești să faci foc sau o să îngheți.
dă frig. I think I've seen Grandma call down some kind of bright light from the sky before, and things got caught on fire. Maybe I can do that too. Wow, extraordinar. 1. Ok, Yeah. so this is what happens. Te chinui vreo 20 de minute să adun lemne. Sunt multe lemne, mai ales pe o plajă. Adun normal de lemne. Ok, nu sunt neapărat cele mai uscate, încerci cu amnarul să le faci foc și așa, nu reușești, încerci cu pietre, nu reușești. Cei diferite tehnici pe care le știi tu, nu reușești. Și la un moment dat încerci să faci foc. Și te concentrezi, cumva să emiți like a steady stream of magic. Instead, there is this huge explosion. Toate lemnele se duc în toate părțile, unele cad în ocean, altele se duc în pădure deja, pe pietre, pe stânci, pe un lemn îți dă în cap, lași o gaură, așa, în nisipul de jos. Did I do that? Te uiți în jur, vezi câteva bucăți de crengi și de lemne care au explodat, au luat foc, așa că te duci repede, le iei, începi să aduni, iar pui repede crengi și la un moment dat reușești să faci a warm, nice campfire. Și numai așa, ca să profiți de the openness of this beach, pui, găsești niște lemne mari și pui și faci dita mai foc. Și ești aproape de mal și aproape de valuri, dacă vrei să te duci să încerci să le atingi. Okay, I would like to try to like just dip my paws. Paws. Lăbuțele de pe picioare. Ok, I try to like carefully. Dar imaginez că prima oară încerc să pun și tocmai când încerc să pun în apă se retrage valul și... Ok. Și mă aștept, revine și încerc să observ pattern-ul și să prind un moment în care pot să prind apa. Ok, aștepți, vine valul, bagi piciorul, e rece. Și ud. It's cold. Okay. This is the ocean, huh? I think I like it, but wish it were a bit warmer. I've had enough of cold back in my village. I hope where I go it's gonna be much warmer. Wherever I end up. Ok, te întorci înapoi aproape de campfire-ul pe care l-ai făcut. E cald, e bine, e lumină. Te uiți la stele, te uiți la ocean. S-a mai liniștit, nu mai ninge. Îți iei la un moment dat niște bucăți de bușteni ce ai mai găsit, scoarță de copac, cumva le aduni și îți creezi așa ca un fel de cazemată aproape de foc, îți pui blana pe cap și you huddle there and go to sleep. But then the visions start. The same nightmare. As you go to sleep and your consciousness fades into a dream, the reality and the dream become mixed together, blurred. For what would be a few moments, for you, it seems like eternity. You see the vision of a throne. Dar tronul ăsta are 3 locuri. So a giant throne with 3 seats. Okay. And on every seat there's a golden crown. Resting. So a throne... How many seats are there? Scuze. Poftim? How many seats? E un tron cu 3 locuri.
Ok. Și pe fiecare loc e o coroană din aur. Ok. Îți pui întrebarea, where are the kings who sit on this weird throne? To whom belong the heads on which the golden crowns must rest? Then you hear a low rumble. The floor beneath the throne begins to grow, to split open. And you watch as the throne is engulfed, eaten, destroyed, consumed by a black giant hand that has 8 fingers. The throne is completely destroyed. The earth between now hollow, the giant hole in it. The crowns, the 3 golden crowns, fall to the ground and shatter into thousands of fragments of light. You then wake up. It's a new day already, as the sound of the ocean waves herald a new day. The sun. Can we say that it's just sunrise and it's the first time I see the sunrise above the Sure. ocean horizon? Sure. Like, sunt în momentul în care, să zicem, e pe sfert sus. Sure. I just thought it would look cool. Okay. So it's dawn. Yeah. So you wake up from this nightmare. The ocean waves herald in a new dawn, a new day. The first rays of the sun just begin to dance across the landscape on your face and form. A new day comes, and then the night. A day again, and a new night will surely follow. You pursue the light of the tiny droplet for days, going on your journey, walking on your journey. Each rest, each night, the same dream appears again, plaguing you, sapping your strength somehow. These visions, these dreams, nightmares, begin to take their toll. Again, the same throne with 3 seats, the same black hand with 8 fingers consuming it. The crowns shatter again, and then at the end of the dream there's light, and you wake up. This isn't what I meant when I said I wanted to see the future. This is just confusing and sad. I don't want to anymore, please. Again, you go back to sleep, praying to the sisters and the stars above to let you rest. No more visions. But they don't listen. Again, the same dream again. But now it's faster, more aggressive. The hand more vivid with its 8 fingers. The sounds are more vivid, more strong in your mind's mind. In your mind's ce vreau să zic? Mind's eye? Mind's eye ar fi că vezi, dar că auzi, nu știu, in your inner hearing or whatever. I guess so, yeah. I get it. But at the end, something changes. As if the dream itself knows that you will soon arrive at your destination. That your journey will soon come at an end. And so the dream begins to reveal more. The crowns shatter again into thousands of fragments of light, but now the fragments of light begin to dance and move around you. And they begin to cluster together,
to create a white, giant marble statue of a white woman. You can see that in her right hand she holds a golden key, Oh, I see what's this. and in her left she holds a golden lantern. The eyes of the statue shift for a moment, judging you without emotion. Then the statue begins to move and beckons for you to follow. What do you do? I'm looking around. I try to tap. Am I still dreaming, or I don't know anymore? But wait for me. Okay. Go after her. And there's just darkness everywhere. And then a tiny point of light in complete blackness as it explodes, creating the universe. Galaxies, stars, nebulas. You witnessed the Big Bang, basically. Basically the Big Bang. And then you see this wheel of stars and light that embraces the entire universe. You know of the eternal flux. Your grandmother told you its purpose and its meaning. A wheel of stars and light that turns forever, guiding the souls of the lost and fallen to new purpose. Before you, the universe expands further. The white statue stares at a distance, holding her lantern up, and you see 8 bright stars. As she holds her lantern up, she beckons for you to come closer. I look around and me? I point to myself like, huh? Me? Okay. As you come closer to her, she shows you that the 8 stars are 8 wonderfully, beautifully crafted trinkets, weapons, armor, shields. 8 such items are arranged in the universe, in the night sky even. And she says and shows you a key and a shield in the northern skies, a sword and a set of armor in the eastern skies, a book and a crown in the western skies, and in the southern skies, a mask. Trebuie să rețin astea. Ok. Ești un copil de 8-9 ani, eu să-ți trimit astea și poeziile și chestiile astea toate. Dar ce să ții minte o să vezi tu, e a key and a shield, Îmi dau seama că descrie itemurile a care... sword and a set of armor, a book and a crown, and in the southern skies a mask. And then, as you look down at your hands, you can see a chalice. Okay. And then you wake up again. Again, a new day, a new dawn. You wake up confused. This dream was more vivid than reality itself. You have so many questions, yet no one is left to answer them. A new day comes, and then the night, a day again, and a new night will surely follow. You walk on, you go on further on your journey, following the tiny droplet in the southern skies. And after a few more nights of
relentless nightmares and visions, you finally arrive at the edge of an ancient and beautiful forest. Oh, I think this is what Grandma talked about. I think I'm close now. Let's see. Vreau să mai trag o carte. Să văd ce zice despre noua locație. Okay. Ok. Până îți unde dai tu era? rolul, numai bine verific și eu ceva aici. Ok, 1. The Fool. Ok, vezi dacă e cu fața în sus Da. sau fața în jos. Asta să mă obișnuiesc. Ok. E cu fața în sus. Ok. The Fool. Well, if I remember correctly, it means desire to accomplish a great goal. But whenever she drew this card, she would tell the querent to be careful to make the right choice. If, said something about ignorance is bliss, but when you think that ignorance is bliss, it is folly to be wise. Not sure what that means, but are you trying to tell me that maybe I shouldn't go into the forest? Stai, a zis să intru în forest sau? Ți-a zis că ar trebui să vină une să se întâlnească cu tine. Maybe I should just wait here and see if this Unetia comes for me. And so you do. You wait for an hour, 2 hours, 3 hours, 4 hours. No one comes. Okay, this is... Okay. As you Guess walk, I must make a choice then. I can't just let things happen. I think I understand. I need to take action. Isn't that right? Ok. Mă pregătesc să pornesc înăuntru. okay. As you walk to the edge of this ancient forest, the instructions of your grandmother end. It seems that you are now on your own. You finally found yourself at the end of your journey. There is no sight of this Unetia, this friend that your grandmother spoke of. You waited patiently for many hours, and it seems that you are at the mercy of destiny yet again. The moment you set foot inside of the forest, from a distance, deep in the forest, you hear a scream. Then another. And then another. And then another. Many screams echo through the forest from a specific location in the distance. I take a defensive stance and somehow I think I instinctively, I hunch back, but I also take out what tiny claws I have and I begin to snarl a bit. Okay. What's going on here? The screams continue. I don't like this. Maybe I should try... Yeah, let's draw another card. Let's go for it. 6 ore mai târziu, ajunge Andrei în pădure.
Ok. 2 și reversed this time. Deci o să fie... The Magician. Ce înseamnă și cum o interpretez? That's not a good sign. I guess it really matches what I am doing right now. I feel undecided, weak, inept. I'm not ready for what's ahead of me. What was I thinking going into this scary forest? No, I've come too long to falter, to turn back now. I must press on. Screw destiny. I keep on pushing forward. Amazing, fucking I'll amazing. show you. Îți spune destinul, nu te duci, stai și tot. Mă duc pe camera. Nice. So you follow the screams. The screams are getting weaker. I try to so I go slowly, try to go as stealthily as possible. Okay. Not. Let's roll another d20. See how stealthy you are. Probably not very. Opt. Wow, that was cocked. the die on the map was cocked. That was weird. Ok, weird. Deci 8. Ok, so la început ai instinctul ăla, de fapt nu instinctul, ai instinctul să nu te duci. Tragi cartea îți spune că e periculos, că nu ar trebui să te duci, că e nașpa. Fac Destiny, pui cartea de tarot înapoi in the deck și inițial you're emboldened și mergi un pic mai repede, după care îți dai seama că stai un pic totuși, hai să fiu cât de cât cautious și începi să te ascunzi cumva pe după copaci și să te apropii. În fața ta se deschide un luminiș. E foarte frumos, foarte puțină zăpadă, majoritatea a fost probabil acoperită acaparată de coroanele astea superbe de deasupra ta. Dar vezi, cred că peste 10 persoane care o parte ori sunt morți, ori sunt răniți. Bine, vezi o grămadă de urme de gheare pe corpurile lor, sânge peste tot. Unii au stomacul și abdomenul complet desfăcut, mațele pe din afară. Their content just spilled on the clothes. It looks horrible. You do see 2 or 3 individuals with hide armor on, having swords and longbows at the ready, fighting a creature. And you see behind these 3 individuals, you see an older female Mikote. Blue robes, white robes with a bit of white fur, hood down. You can see her long white hair that's braided, are 2 petituri mari de o parte și de alta. Vezi că are un staff în mână, de care atârnă pene și tot felul de colți și scales, plante medicinale. O vezi că pe cap are o coroniță cu tot felul de crengi și flori ofilite și uscate și efectiv încearcă să calmeze creatura asta. Încearcă să lupte împotriva creaturii. Vezi și 3 persoane că încearcă să containui o creatură, dar as you get a closer look, you see it's twisted and weird. This is not just a bear or a wolf or a dire wolf. This creature has many arms and feet and eyes and mouths and tongues that dangle. Its screeches and screams are otherworldly,
fighting against these What is hunters. that thing? One of the wounded sees you, aproape cumva între viață și moarte, întindeți mâna pe tine, tremură și zice: "Help me! Please help me!" În dreapta lui mai vezi unul: "Help! Help, please! Do something!" What do you do? Not sure what to do. I reach out my arms, but I don't get any closer, but I reach out my arms and I try to like as if I would try to aid them, but I'm not sure what I'm doing really. Like I'm hoping that just by reaching out my arms, I somehow help them. Ok, momentan îți doi. Ai un older individual în jur de 40-45 de ani, bărbat. De-a dreapta lui, younger fella, nu cred că are mai mult de 19-20 de ani. Pe care dintre ei vrei să-i ajuți primul? The older fella. The older fella, ok. Zice pentru că sunt obișnuit să ajut bătrân. Ok, so, după un copac la un metru jumate distanță, întinzi mâna, nu știi ce faci, dă-mi te rog un rol de 20. Ok. Okay. La fel ca on the beach, when you try to use that magic, ai încercat puțin, dar a fost dita mai explozia, again. But this time, it's not fire, it's not a radiant explosion. This time, somehow the pressure, the stress, calms you, gives you purpose. And a steady stream of energy just flows from you towards this older fella. Te uiți la cel din dreapta lui, la băiatul de 19-20 de ani, taking his last breath, dying before your very eyes. As your choice matters. You saved the older fellow. You watch as his wounds close up. Acum o secundă era pe punctul să moară și acum pare stabil. Suficient de stabil încât se ridică. Thank you. Thank you. Please. Did this come from me? Go, hide. Hide, boy. Wait. I can help. Se uită la tine și are repede un longbow. If you have magic, if you have recovery magic, there are more wounded. Please help as many as you can. But if we fall, you should run. The fell demon here is very strong. Și vezi că se duce efectiv și începe să tragă cu săgeți și să-i ajute pe cei care erau involved in the fight against this fell demon. I run towards the other guy because I feel like I kind of feel probably drained after doing that, and I feel like I can't do it remotely, so I want to get closer to the guy and see if I can see how he is. And fără nicio problemă, a zice că de la bunica ta știi medicine, sau știi cel puțin un pic de medicine, suficient de mult încât să-ți dai seama că este bun. Dar vezi alții. Cred că mai sunt vreo 6-7 persoane care sunt rănite, nu, ar fi în total. Zicem că mai sunt vreo 3 persoane care încă trăiesc. Unul vezi că n-are un picior și curge sângele din artera femurală și se împrăștie în spatele lui și încearcă să ajungă la o armă ca să-și ajute prietenul. Mai vezi o femeie, a dark elven woman, care efectiv tot leather armor-ul ce le avea pe ea a fost rupt și tăiat de ghiare și toată carnea ei e efectiv torn and shredded. She just barely holds a dagger and just stares at this creature from 40 or 50 feet away. And then there's another older man that looks like he's dying. Deci dintre ăștia 3, who do you want to try to save?
who's I try to see who is in the most danger. Like who is the one that the creature is trying to leap at right now? Creatura se bate cu 3 și cu tipa asta micote, care e posibil să fie une. Și tipul Okay, pe care... who's the creature is trying to? Who's the creature that vreau să văd pe cine se aruncă momentan. Momentan se bate cu ea 3, care stau în față. 3... Și din aia 3 pe cine? Mai exact. One of the humans. Another micote, un human și un elf. Un elezen. Ok, m-am gândit în felul ăsta. Mă uit la ăștia răniți, o să încerc să decid pe cine să încerc să salvez și la moment de față mă atrage atenția poate răcnetul bestiei care se aruncă pe cineva și I would try to like reach out my hand and look out and try to shield the person that's being attacked. Ok, dăm un zar de 20. Ok. Look out! Ok. 9. So, Da. you focus, îi lași pe ăștia 3, you focus your attention towards the human that is being attacked by this fell demon. Și vezi cum, as it leaps in the air, you try to shield him and you see a faint shimmer appearing around him. But the beast's claws and teeth are too powerful and penetrate this barrier without any problems. It shatters. Une looks behind, seeing you, reaching out your hand, can see you casting this, and you watch as the human is killed, shredded to death. Vezi cum creatura efectiv îi mușcă gâtul, mușcă belegata și scoate efectiv cu tot, cu artere, coloană vertebrală, carne, vene, tot. Efectiv îl distruge. Momentul ăla sare No! I yell out loud, no. Ok, vezi cum sare No! The Micote Lady și în momentul ăsta bătrânul pe care tu l-ai salvat sare în fața ei and he dies instead. Vezi cum sare pe el și cum îl mănâncă și efectiv îl omoară, îl spintecă în fața lor. As you look to the right, the one who was closest to you, who was almost dying, just sits there unmoving. So this was a failure. A murit cel pe care puteai să încerci să salvezi, cel cu scutul a murit și el și a murit și ăla pe care l-ai adus înapoi în viață ca să o salveze pe The Micote Lady. Dar dacă nu l-ai fi înviat pe tipul ăsta, cine știe ce s-ar fi întâmplat cu une. So, every choice matters. Again, au mai rămas două persoane, male, care luptă, un elezen și un micote, tipa micote, și to your right, close to you, you can see the dark elven female and the one without his leg, care s-a oprit, nu mai se mișcă. What do you do? I try to embolden them to... I realize that I probably can't do much against this creature and it doesn't look like my healing magic, so I try to give them more offensive power. La cei care luptă cu creatura sau... Da, la cei care luptă cu creatura. Ok, dă cu zar 20. Ok. Cred că înțelegi, ca și cum aș da un bless. Da, înțeleg. And again, destiny is not with you. Încerci să embolden, încerci să întărești, but it doesn't work. And another one bites the dust. Now there's only the elezen male that remains, the Micote Lady, and ăla care se tăra pe jos cu piciorul așa, he's not moving at all. The one who seems to be yet alive is the dark elven female, holding her dagger. She looks at you, she looks at the fight, she doesn't have any strength left to speak. Okay, so it's too late to heal anyone that was in the... Poți să încerci să o vindești pe tipa Dark Elfa. Poți să mergi la ăla care nu se mai mișcă cu piciorul smuls, să vezi dacă mai trăiește sau nu. Sau poți să încerci să-i ajuți pe cei care luptă. You have these three choices. Sau a patrulea poți să fugi. Okay, I wanna go to the one whose leg is torn and I put my... Come on,
you can still help them, and I try to like put my hands on and focus real hard to heal him so that he can go back into the Ok, fight. dăm cu zar de 20. Ok, ok. This time, you focus harder. You have a more, cum să zic, visualized purpose, a more focused purpose. The wounds on his torn leg heals. You see, there's no more blood pouring from there's no open wound anymore. Și îl vezi pe ăsta că își revine, se uită la tine, îți dă o poțiune și zice, Go, save that one there, please, give it to her. Și îți dă un healing potion, să-i dai la tipa Dark Elf. Okay. I hesitate a bit because I don't want to get closer to the creature, but I don't want. After the second, I realize I would rather not see anyone else getting torn to shreds, so I just hurry to her, and as I don't get too close to her. I yell at her, "Here, catch!" and I try to throw the potion to her. Okay. Can Okay, maybe- let's see if she can catch it. Ok. Arunci poțiunea, trece pe lângă ea, cade la vreo 2 metri lângă ea și se uită la tine like exhausted and da, cât de obosită, de rănită și de distrusă îi, se uită la tine and she gives you like the eye. Like, really? What the fuck? In that moment, cumva toată atenția ta este atrasă în partea dreaptă și vezi cum creatura se luptă cu the Elezen and kills the Elezen. Now the only thing that stands between you and the creature is this Micote lady, care încă șantuie și încă castează ceva timp. So you have one more choice to make. It's no use. I can't use magic. I try to attract. I yell at the creature. I try to attract its attention. Hey, over here! Oh my fucking god, ok. Dă-i cu un zar de 20. Hai zi, dacă mori. And as I I also tried with bleeds because I'm childish. I try to give him my most fiercest roar that I can, but it's probably not. This is it, Orion. Ok. Stai așa că e chestia de viață și moarte aici. Te duci și începi să dai din mâini. Și you let out this roar. The most epic roar that a 9-year-old Hrothgar cub can make. And you watch as the creature shifts its focus from the Micote lady towards you. The Micote lady chants and tries to cast some sort of really big spell, and you watch the creature just jumps over her and darts, charges towards you. În momentul ăla sare înspre tine, it leaps forward, and somehow your instincts get the better of you, and you somehow just lady luck, just pulling the rug under your feet, you fall. Momentul în care cazi, creatura asta sare peste tine, din momentul ăla se rostogolește de câteva ori și ajunge fix în față la the Dark Elf chick and kills her. With this, the Micote lady just has enough strength left and enough time left because of your intervention to cast the spell. And you watch as lances of light appear around her head. 7, 8 lances of light. And she hurls them towards the creature. And all 8 lances of light just impale the creature. It lets out this horrific roar, this yell of anguish and pain and frustration. And you watch the creature die. But in that moment,
you see many tiny, shadowy, dark creatures, clawed, with tails and sharp teeth, weird rows of eyes. Some have horns. You watch 6, 7, 8, 9, 10, 11 such creatures burst out from this body and just run in all directions of the wind. Some try to burrow in the earth. You watch as the one you healed his legs takes a dagger, hurls it and kills this little demon în timp ce încerca să sape să se bage în pământ. Unu fuge pe lângă tine. What do you want to do? I wanna try to do an unarmed claw attack at him. Ok, make an unarmed claw attack. Hai să vedem. Deci să dau tot un 1 de 20. Da, 1 de 20. Da. Ok. Asta e. Încerci să dai cu gheara, însă sare peste și reușește să fugă în the shadows of the forest. You better run. Cel care era jos cu piciorul mai aruncă un dagger, reușește să mai omoare unul, dar 9 scapă. 9 tiny demons care se pare că posedau corpul unei female elephant. Momentul în care demonii se retrag și fug din ea, vezi forma ei cum devine din nou umană, humanoid. Oh. Toate rănile expuse, sânge peste tot. With this horrific expression on her face. Somehow you survived, but many died. What was that thing? My boy, What things? my boy, are you right? Are you safe? Are you hurt? I don't respond for a moment, and yeah, I think so. Se uită la tine, te pipăie, trage de blănuri și începe să deschide, să se uite la tine, să vadă să nu fi rănit. Wait a second. You're a Mikote, aren't you? Te ignoră, fuge la tipul de pe jos care încă mișcă și trăiește. Îl healuie un pic, se uită la tipa Dark Elfă și vede că nu mai are ce să facă, se duce și la restul. Câteva minute trec, pe care se întoarce și o vezi așa cumva defeated, tired and sad. I'm sorry. I tried to help. I wish I could have done more. You've done more than enough, my boy. Wait. Are you Orion? Yes. How do you? Wait a second. Are you Unetia? You the one I'm supposed to find? It seems that destiny has brought us together, my boy. Indeed I am. My name is Unetia of Duskbarrow. This here is Oglen. He is a close friend. Thank you for saving him. Tipul ăsta human se uită la tine. Thank you for saving me. Oh, I'm not sure how I did it, but you're welcome. I'm glad you're okay. We need to move. Oglen, can you move? Can you? Și se duce și încearcă să-l ajute. I can. It's going to be hard with this. Wait, let me help you. Ok, îl You ajut. can lean on me. So, basically, ca să înțelegi, deci i-a smuls efectiv piciorul cu tot, piciorul drept. Tu ce ai făcut, ai cicatrizat rana. Și zice Unetia, don't worry, we're going to regenerate that. It will take time, but I will grow that back. You're going to be... You can grow legs back from people who lost them? In time, yes. Magic.
Wow. We need to move. You will come with us, Orion. You are in my charge now. Okay, this forest is scary. I don't want to go alone. So, yeah, I'll follow you. Yes. Good. What were those things? Are there a lot of them here? We need to move. When we can rest, I will tell you everything, and I will try to answer some of your questions. But we need to move now. Who knows where they are? And they might even come back and try to possess one of us. And with Oglen here in his weakened state, he is easy prey. We are lucky that none of them tried to possess them. Maybe they were scared of the light. So you walk for a few hours until another group of individuals, hunters, arrive. They greet Une, they take Oglen, construiesc o targă destul de repede și îl pun pe targă și îl încep să-l care. You see Hrothgar, you see Mikote, you see Elezen. So a lot of other races, beast folk even. Pe unii îi văd pentru prima oară sau E prima oară când vezi un Elezen, e prima oară când vezi un Mikote. Tu n-ai văzut decât Hrothgar, decât tribul tău, atât. You look like one of my people, but a lot less fur. And a bit not as tall either. Yes. I am Ori. Thank you for helping Une here. Thank you for healing my friend. Ori. Ori. Okay. Da. Hey, that's almost like my name. I'm Orion. Nice to meet Orion. you. Nice to meet you, Orion. Where do you come from? Far away. You probably never heard about it. It's a very small place, and there's like literally no one left there now. Just me. So I left. Keep close, Orion. We will keep you safe. Stai, Ori e un Mikote sau E Hrothgar? Hrothgar. Ah, ok. Am zis less fur că mă uitam la un Mikote, dar... E ok, îți și Mikote, îți de toate. Ok. Follow us. Keep close and we will keep you safe. Orion. Ok. So, you follow the group. Prima, o să zic așa, ieșiți din pădure, pentru că e mai ușor să mergeți on the coastline. Okay. You keep the ocean to your right and the forest to your left. And you walk south for, I'd say, a few days. In the first night when you camp on the shores of the beach, Une tries to give you a bit of comfort. She gives you some food. Se pune lângă tine și îți aduce aminte, are aerul ăla de very motherly figure, mai degrabă decât o bunică. She's younger than Vidash was. Aș zice că are undeva la 70 de ani, tot e bătrână, 70 un pic. Dar se uită la tine, vezi din nou părul ei alb, împletit în two braids, frumoasă, ochi albaștri, păr alb, ți-ai îmbrăcat în niște robe albe cu albastru, îs murdare acum, îs cumva afectate de călătoria asta și zice Unetia către tine. Well, my dear Orion,
It seems that we've met under very weird and unfavorable situation. Situation. You could say that again. But to be honest, I wasn't sure what to expect. All my grandma told me is to follow a path and find you. But I set what out. happens now? I set out a few days ago to meet you, as per your grandmother's instructions. I was escorted by a group of hunters, but we were ambushed, attacked by this legion. It seems that in the last years or so, many more are beginning to appear at the outskirts of the Empire. I fear for our safety. It was my purpose to meet you, but it seems that this fell demon got in the way. But you were close enough to hear us. Wait, so you mean that you set out to find me and you went with all these people, so those people back there, they died because of me? Of course, they didn't die because of you, Ryan. They died because of the fell demon. But if you didn't set out to come find me, they wouldn't have gone to the forest. They wouldn't have gotten attacked, right? Let's consider this for a moment. Let's say that the hunters didn't came with me, then I would have died. Let's say that me and my friends here didn't start our journey in the first place, then maybe you would have died. Let's consider that your grandmother didn't die and that you were still safely back in your village. Maybe another group would have died. What I'm trying to say, Orion, is it's not your fault, it's not mine, it's not ours. It is that fell demon's fault. You shouldn't be so quick as to put blame on yourself. You are just a boy that lost his family. At the same time, let's flip that coin, and if you wouldn't have been here, then Oglen would have died. If you wouldn't have been here, then my magic wouldn't have been quick enough to kill the creature. Or maybe if you wouldn't have been here and didn't heal my friend, he wouldn't have been able to use his body to shield me. So you see, there are different perspectives to this problem. I think I know what you mean. It's not but your fault. Still, this whole situation stinks. I don't like those fell demons. Do you know what they were? Do you know what the fell demon is? I don't know. You called them fell demons, so that's what I call them. A legion is comprised of many weaker fell demons that Legion corrupt and possess and take a body for themselves. They can take over a wild beast if they are hungry enough, or if they're lucky enough, they can take over a humanoid creature, an intelligent creature, and they become stronger. So they could even take over you or me or anyone here. They usually attack those who are
of weaker will. But yes, they could have even left that body behind and tried to get you instead because of your divine magic. Is it true that you are an astrologian like your grandmother? I don't know, to be honest. I can do magic of some kind, but I like draw these cards, and I show her my deck, but I don't think I can really do any. I'm not a real astrologian yet, at least. But I also have these visions sometimes at night when I sleep. See these horrible images of. I see what you're doing now. And I have no idea what it means, but at some point there's like this statue lady who guides me and shows me this wheel of light and Statue lady? yeah, she's white, pale, and has a key in one hand and a lantern in the other. Stavim skrizbi nasta. Da. Key, lantern, okay. And she looks at me and then she just calls me over and I see this blackness and then basically pentru că sunt traumatizat de imagine aia, I try to forget about that part and I only mention this part where it shows me like the eternal flux and the 8 bright stars. Okay. Have you seen this before? Do you know what it could all mean? I don't know what it means. For the visions of an astrologian are for them to interpret and understand. That is part of being an astrologian, at least to my knowledge. But so you're not an astrologian? No. I am a shaman. Oh. I am a druid of sorts. And my friends here are hunters. They belong to very special kind of people that have the ability to speak to animals. And they are the shepherds of the forest and of the woodlands. They keep us safe. Oh. So there's no astrologians around who could explain or teach me? I don't think there is, but I have my connections and I will promise you that I will keep trying to find you someone who can teach you. Astrologians are a rare breed of creatures, Orion, and the Empire hunts them down. Wait, really? Yes. The Empire considers astromancy, the kind of magic that you use and your grandmother used, as fell magic. They think of astromancy as something cursed and vile, and if they find an astrologian, they usually execute them. But don't need to worry. Duskbarrow is very far from the heart of the Empire, and we are shielded by the magical forest. Here many exiles and many who are considered heretics by the Holy Church come to hide from the judging eyes of the Church and the Empire. So you are safe here. Safe? There are From the bad Empire, demons around and empires, imperials searching for people like me.
I'm starting to think this was a bad idea, but then again, I didn't want to just stay alone in that cold village. I know that maybe to you it doesn't seem much, but believe me, Dusk Barrow is safe. We are doing our If you best. say so. We are doing our best to survive in this harsh and unforgiving world. So, will you take care of me then? I promised to an old friend that I will. I will be your guardian. And you will live with me and my little nephew in our home in Duskbell. You will find other beast folk there, as the Empire calls us. You will find Mikoten, Hrothgar. You will find Elezen, humans. There are many children in Duskbell. And the occasional dark elves, as you might know them, but we call them feral elves. They remained true to the origin of the Elezen, to the elves, of the elves. And they live in the... O vezi întristată cumva și gânditoare, ca și cum se gândește la ce-a fost odată. In the ruins near Duskbarrow. I see. I didn't have any other kids where not for long at least. It was just me and my grandma for a long time. I'm sorry to hear that, Orion. I think I'd like to meet them. Very well. În timp ce voi doi discutați, ai observat că restul, toți vă ascultau. Toți stăteau și se uitau, dar erau ceva de genul ăsta, ok, hai totuși să nu fim chiar așa investiți în discuția lor, hai totuși să mâncăm, dar erau acolo, sunteți toți huddled around the campfire și toți au auzit discuția voastră. Și Oglen ăsta care a rămas fără picior a fost bandajat și unea a castat ceva pe el și în timp o să-i se regenereze piciorul complet. Și stând așa acolo, se uită la tine și zice: Orion, you say? Yep, that's me, that's my name. I'm curious. Ăștia lați încep să râdă un pic. Hey, don't laugh. No, really, I'm curious. Could you do me a fortune telling? Fortune telling? Yeah, could you like, I've heard stories about you astrologians. You have these cards and you can read someone's fortune. I'm not really sure how to do it. I just seen Grandma do it sometimes, and it's fine if you don't. It's fine. I was just curious to see if I would find a nice. Wait a minute. I didn't say I wouldn't do it, but also will. I don't really know how to do all of. Usually, I just when I try to see if when I'm faced with some difficult decision, I usually just draw a card from the deck and see what it says, and sometimes it helps me, sometimes it doesn't. So maybe I can't do a full reading for you, but if you have a question about something, if you are curious about something, maybe I can draw a card for you and see what they say. I mean, I just want to see if I will marry one day, find my love. Ăștia râd de el. Shut up! Just want to see my fortune in love. See if I will have a nice lady for me. Oh, okay. Wait a second. If I remember correctly, that's in the
Stai, unde era The Horoscope? Că era un semn anume. Okay, so horoscope, if you want to read child, okay. Okay, I guess we will skip a few steps, but I think I should do it in the 5th position. It's the sign of. It's the sign of the, like, cum se numește latin, e Leo, dar aici în campania asta e, I believe, 5. Mirtul. Tu vrei luna mai. Ce lună vrei? Nu, eu vreau să fiu the zodiac sign, the 5th zodiac sign, care e Leo la noi, dar aici în campania ta ar fi Ciul sau Mirtul Păi sau nu faci. Dacă e the Leu, zodiac sign. îți spun eu ce ar fi atunci. Ar fi Grifonul. Iulie, August. Deci Grifon sau Unicorn ar fi la mine. Depinde. Deci trebuie să te raportezi la Grifon. Începe să mă deci al 5-lea zodiac sign ar fi de fapt a 7-lea lună. Nu merge. Fiecare lună, deci nu există, cum să zic, la noi ai văzut că e din data, să zicem, de 20 până în data de 20 luna următoare sau ceva de genul ăsta. Aici nu e așa. La mine luna are 30 de zile și dacă te-ai născut în luna respectivă, ești zodia aia. Deci dacă vrei a 5-a zodie în cazul ăsta, that would be Mirtul sau The Melting și ar fi un Ciul, care e element apă. Ok, asta voiam să zic și eu la început. Deci Ciul, okay. Zodiacul cum se cheamă? Deci Ciul. Zodiacul se cheamă Ciul. Ciul, da. Ok, I will draw you then for the sign of the Ciul, which, if I remember correctly, it's supposed to be about. It governs the heart and love affairs, children, excitement. See. That kind of stuff. So let me see. Wait a second. I'm not supposed to be the one doing this. You shuffle it, and then I draw. I shuffle these cards, right? Yes, it's 22 cards in total. Just be careful not to bend them. Right. And what do I do now? Just give it to me. Okay. I'm just improvising. I'm not sure this is how it actually works. Am uitat asta. And then so let's see, the Ciul should go here. And I draw a card and let me see. Okay. And it's the reverse. Oh yeah, I need to put it in reverse. So 11, that is actually the 10 for me, which is. Am păcat că nu-s capitole. Okay. Zice unul dintre ei. Nu, key 10. Deci am dat un 11, deci tot timpul trebuie să mă uit la unul mai mic, da. Ok. Zice unul dintre ei către Oglen. Nu o să găsești pe nimeni, stai liniștit, o să mor singur. Bă, taci, mă, că nu, că eu o să găsesc pe cineva. Uite, am un astrologian aici care știe ce face. Okay, so take your time, this is called the Wheel of Fortune, and it's reversed. Oh, that is good or bad? Well, Told you, you're going to die alone. No. I don't want to discourage you. Grandma never left someone with bad advice or an ill omen. She explained things. So, this card in this position, it represents failure and setback, but you can change it, but it requires a lot of courage. How did you say?
yeah, like you need to be brave, like you were when we fought that monster, remember? Right. And if you are willing to, you know, change your fortune, then you will get your reward as well. But if you don't do it, then how did Grandma put it? You will reap what you have as you have sown. Right. Right. So it's not really a bad sign. It just means you need to be a bit more pushy. Like maybe Ushi. I don't know. Is there someone you talked to before and they rejected you, or someone you didn't like, or someone you always wanted to talk to but you never really had the nerve? Altul zice: Dude, Flora nu o să se uite la tine niciodată. Taci, mă, nu zi numele! Let's say there is one that I like. Okay, so what do you like about them, really? Huh. Like that she's hardworking. She takes care of the children. She loves Okay. the children and she's very nice to them. Like how sometimes she gets a little bit drunk. She can hold her liquor, like any one of us can, Okay. really. Okay. And Then I like her smile. did you ever tell her these things? No, Like, no, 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 no. Toți încep să râdă. No, no, no. I never told her this. I will never tell her. maybe that's what you should do. Like, if you like them, you should let them know. Like, if you like all these things about her, then you should let her know. Compliment her. My grandma always used to like praise me if I did something right, or if she liked what I was doing. I'm sure she would appreciate it if you would just talk to her a bit and tell her that you really like all these things that she's doing. I don't think I have the courage to do that. But you say I need to have that courage if I. This is hard, man. I don't know if this lady is as scary as the monster that we fought in the forest, but Believe me. but I see if you could face that creature and come back alive, then I think you can do the same by after talking to this lady. I mean, I don't know her, I haven't met her, but she sounds very nice by what She is very nice. described. So She is very nice. maybe just I don't know. Just talk to her about and compliment her and tell her you like all these things that she does and see how she responds, and you can go from there. Right. Thank you, Ryan, for this. Thank you. Not what I imagined, but still. Thank you. You're welcome. I'm not really sure what I'm doing, but I hope my advice helped. Vezi că săracul e distrus, ăștia toți încă tachinează un pic, dar la un moment dat, like, putting a hand on his shoulder, telling him that, don't worry, Oglen, you got this, you just need to go home, tell her. Adică ce ai de pierdut, era cât pe aici să mori. Sunt alții care au murit și n-au apucat să spună, uite-te la puștiul ăsta care de câteva luni cu noi și a murit. Viața e scurtă, trebuie să te bucuri de ea și să-i spui lui Flora cum simți, sincer. Și cumva e pus așa pe gânduri și la un moment dat vezi că se întristează un pic atmosfera, toți se uită în paharele lor, în cănile lor, de regulă din lemn sau metalice și beau ceva de acolo și se uită așa cumva în foc, pierduți în gând și la un moment dat te ia somnul și cu ultimele tale puteri încerci să reziști și o auzi pe Une cum începe să cânte.
un cântec de moarte în cinstea celor care au murit, în cinstea celor care au căzut, încercând să oprească acel fel demon. Ciudat. You have a beautiful singing voice, just like my grandma, and I say that before I fall asleep. Ciudat, dar în noaptea asta n-ai alte viziuni. Pentru prima oară după câteva săptămâni bune de mers, nu mai ai viziunea aia cu tronul, cu mâna, cu Big Bang-ul. Ai o noapte liniștită. Ok, cred că ar fi momentul, dacă putem face o pauză, că trebuie să merg la baie și să mă duc apă și... Ok, înregistrarea nu o să opresc, ca să fie aceeași înregistrare, nu o să-i spun nici lui Adi să oprească, deci o să fie o mică pauză. Ok, 2-3 minute, nu mai mult. Ok, mă duc și eu, bărbă. Bărbă. Ok, am revenit. Bun. So. Cum ți se pare până acum când fac joc rolul, ok? Fine, da, chiar joci un copil de 8-9 ani, așa mi se pare și fine, îmi place. Și cu The Tarot Card și tot, e cool. Ok. Să încerc să mă obișnuiesc. I think I'm getting the hang of it. Ce înseamnă this whole tarot card thing. Yeah. So. Une și the rest of the hunters o să te ia și să ducă în Duskbarrow. Now, Duskbarrow un pic. Is a very cozy, wholesome, beautiful little village. Nu știu dacă știi tu cartea aia de Yu-Gi-Oh! Secret Village of the Spellcasters. Da, știu. Nu știu cum arată, dar știu ce face. Casele lor sunt niște ghinzi, de fapt, uriașe. Așa arată, în forma unor ghinde. Sunt ceva... Ok. Coaja unor sâmburi de la copaci ăștia uriași, pentru că sunt unii copaci care cresc 50, 60 de metri, poate chiar mai mult. Ok. Și ghindele astea cresc la baza copacilor,
și în jurul trunchiului, dar de obicei aproape de sol și sunt folosite ca și casă. Scobesc în sămânța asta, cum ar veni, și își creează casă. Sus, deasupra caselor, au platforme create tot așa din lemn și sunt legate de poduri, podulețe tot așa legate cu lemn și cu frânghie. Foarte the classic elven village, să-ți imaginezi. Foarte multe flori frumoase, căsuțe frumoase, drumul cum se zice, din pământ, dar pe margine spuse pietre și flori și totul e întreținut și frumos și drăguț. Sunt câteva sute de persoane aici, dacă te duci pe hartă, ca să vezi unde e Duskbarrow și să înțelegi un pic de unde ai venit tu. Okay. Duskbarrow e în partea de stânga sus. Trebuie să vezi mouse-ul. Vezi mouse-ul? Mouse-ul meu. Da. Uite, aici e Duskbarrow. Ok. Și eu am venit mai din sud, nu? Nu, tu ai venit din nord. Din nord. Din nord. Din munții ăștia mari. De aici ai coborât tu din afara Imperiului. Ok. Și ai coborât prin munți și ai venit la ocean. Vezi? Na, și atunci ai dat de pădure, mai în sus chiar ai întâlnit și atunci ai venit cu ei, cu dita mai călătoria înspre Duskbarrow. Duskbarrow e un small elven and beast folk village located to the north of the woodlands. Are în jur de 150, poate 200 de suflete. În trecut, afli că this peaceful village was the center of attention for poachers and slave traders, who leapt at the opportunity to fill their coffers with dirty coins made from trafficking the villagers and their offspring. But, thanks to the great hunters, this village and its surrounding areas now know peace. De regulă, odată la câteva luni, vin the hunters și aduc bunuri din afară. Iau bunuri de aici și le duc în afară pentru că se vând foarte bine. E foarte retras și izolat satul și asta e bine într-un fel. Și deja de câțiva ani n-au mai fost evenimente din astea în care să vină slave traders sau poachers și să atace the villagers of Duskbarrow, the inhabitants of Duskbarrow. Într-una dintre căsuțele astea, scobite în semințele astea în formă de ou sau de ghindă, locuiește unul. În momentul în care ajunge acasă, ți-o ia înainte și casă superbă, o bucătărie destul de spațioasă, aș zice. Casa în sine e cu etaj, are mai multe etaje, cumva, de fapt toate au mai multe etaje. Au baza, unde ar fi bucătăria și zona cumva de living și unde depozitează chestii. Pe urmă au sus, unde e o altă zonă de living sau dormitoare, au pod unde depozitează chestii. Unii dintre villagers au scobit partea de sus și au făcut ca un fel de platformă unde au adus și au pus pământ și au plantat flori. Și practic sunt ca niște ouă cu niște flori în cap. They look odd, but very beautiful, very serene. Mulți din Duskbarrow, they have magic. Vezi o grămadă de copii care pot să facă ghiocei sau creează bujori sau tot felul de flori din imaginația lor. Unii pot să vorbească cu plantele, alții pot să vorbească cu animalele și apropo că vorbim despre animale, satul ăsta e plin de animale. Vezi bufnițe peste tot. You see a giant eagle that nests on top. You see this, știi cum arată un mountain lion, o pumă? Vezi lynx uriași care stau și dorm și își dengăluie coada pe podurile alea care atârnă deasupra satului. Și mai mult decât atât, mulți dintre cei care locuiesc aici pot să vorbească cu animalele astea. Mulți au companions, creaturi din asta. Că e o păsărică din asta mică, e o privighetoare, că e o bufniță, că e un uliu, un vultur. Toți vorbesc și spun, du-te și spune-i lui nu știu care că e gata mâncarea. Și pleacă pasărea și se duce în pădure și pleacă să caute soțul
sau soția, sau cine e plecat la vânătoare, sau poate se duc să taie lemne. Respectul care îl arată pentru pădure și pentru creaturile de aici îi la un alt nivel. Pentru ei viața este totul. Nu fac risipă. Tot ce se pune în farfurie trebuie mâncat. Mâncărurile sunt foarte bune. Au foarte multe fructe și legume. Au carne. Deci the hunters do hunt, dar in a very responsible and respectful manner. Trăiesc practic într-un echilibru extraordinar cu natura și cu pădurea asta. So they're basically like rangers. Da, e un sat de șamani, druizi și rangers. Druizi, ok. În următoarele săptămâni o să facem un time skip un pic. Ce o să mai vezi, la un moment dat, un grup de Dark Elf. Ei nu le zic Dark Elf. Dark Elf zic eu doar că știi tu de noțiunea asta din D&D sau din pop culture și așa mai departe. Ei sunt numiți Feral Elves și de acum încolo așa o să le zic Feral Elves. Vezi elfii ăștia cu ash dark skin. Mulți dintre ei își fac tatuaje cu alb sau cu albastru deschis, turcoaz, arată foarte frumos. Părul, cam toți au păr alb și lung sau gri și lung, negru cu alb, deci combinații de genul ăsta, nu au păr colorat neapărat. Împletite în dreaduri, împletite în tot felul de flori și ornamente din astea osoase băgate prin păr. Majoritatea sunt hunters, dar din când în când vezi și șamani care vin în sat și aduc, de exemplu, vine un grup și prezintă, de exemplu, un cerb și atunci, în schimb, sătenii le dau coronițe de flori, îi invită la masă. Cumva, The Feral Elves le permit ăstora din Duskbarrow să trăiască aici. Și în timp o să afli că toată zona asta, tot ce vezi tu pe hartă, The Woodlands, e ca o țară, e dita mai zona, deci e un județ. Harta care tu o vezi e o parte dintr-un continent. Fiecare zonă din asta, care îi se zice Dominion, în Empire terms, și în cazul ăsta The Woodlands, e ca o țară mai mică. Deci toată țara asta of The Woodlands e acoperită de pădure. Și toată zona asta a aparținut în trecut elfilor. Africa acum 100 și ceva de ani, toată zona asta era sub controlul la The Galean, Galean Kingdom, și că The Sun Empress era cea care conducea în teren pe pământul ăsta. Până când a venit The Empire, au omorât-o și i-au împins pe elfi și The Beastfolk afară. Foarte puțini au rămas. Cei care au rămas au fost fie prinși de The Empire și transformați în sclavi, și puțini au rămas liberi, cum sunt cei care sunt în Duskbarrow. Și atunci, de fapt, elfii ăștia de aici, The Feral Elves, sunt descendenții la cei care au fost The Galean Kingdom. Și ruinele alea erau, de fapt, casele lor, care au fost distruse acum 100 de ani de The Empire. Deci, destul de nasol. Dar, de bine de rău, își fac traiuri aici, în pace. Deci, practic, trăiesc aici în secret, că, în mod normal, asta ar aparține Imperiului. Și... Se știe de ei, dar sunt atâta de retrași, de puțini, încât nu merită. Știi? Nu merită să intervină într-un mod activ. Bineînțeles, dacă fac necaz și sunt deja prea mulți sau așa, probabil ar interveni Imperiul. Așa că, pentru următoarele câteva săptămâni, o cunoști mai bine pe Une afli. Și-a pierdut fata și soțul ei tot așa, în a Fell Demon fight. Deci, soțul ei, fata ei, soțul fetiței ei, toți au fost omorâți în trecut de un Fell Demon. Ea, când a fost mult mai tânără, cu 10 de ani în urmă, a fost singura care a rămas și a supraviețuit.
scuze, ăsta a fost soțul ei. Deci soțul ei care a murit așa. În urmă cu cam 2 ani, cam așa, 1 an și ceva de fapt, spre 2 ani, a murit și fata ei. Deci soțul ei a fost omorât acum 10 de ani. Fata ei și ce-ar fi ginerele ei au murit în jur de 2 ani, acum aproximativ 2 ani. Și ei au avut un băiețel. Și în momentul în care o să intri în casă, o să vezi o doamnă care, în lipsa lui Unetia, a avut grijă de nepotul ei de 2 ani. Și vezi strudelul ăsta de copil de 2 ani, care de-abia merge și... Une, brațe! Se duce Une și le ia în brațe și le ridică și vezi urechiuțele lui micuțe de micote, vezi codița lui micuță, vezi ochii albaștri care îți sar în ochi și îl ia în brațe și îți spune nu mua. Tot îi zice nu mua și încearcă să-l mângâie după urechi să-l calmeze și zice This is Orion. And from this day Hello. he will be your bigger brother and I will be his mother if he accepts us. Oh. Așa că îți faci un semn. Dacă accepti îmbrățișarea ei, te ia în brațe, Numua se bucură foarte mult și se atașează enorm de mult de tine. Copilul ăsta are foarte multă magie. La fel ca tine, s-a născut într-un mod bizar. S-a născut on the fields of war. S-a născut... It's hardcore. Da, s-a născut imediat după ce a născut, mama lui a fost omorâtă de un feldimăn. Și Une a avut grijă de el. Satul ăsta l-a crescut și sunt foarte protectivi of Numua Tia. Și deja îți spune Une că știe de la magia și talentul care deja l-are și ce poate să facă. O să fie a really great druid shaman in the future. Și un alt membru al familiei este un aur micuț, nu chiar baby, e încă puiuț, dar se pare că poate să vorbească numai cu buvnița asta. Și spune, Gilfi, come! Și își ia zborul buvnițuca și vine să te pune la el pe căpuț. Și deja destul de mare. Buvnița asta e o specie care o să crească foarte mare. E și ca un fel de giant owl, cum ar veni. Okay. Cum e echivalentul la un giant, giant eagle, asta ar fi un pui de giant owl. Și bufnița asta vine la tine și se mângâie căpuțul de tine și ești primit în familia asta. O să treacă câteva luni în care... O să mai am viziuni? Încă nu. Pentru următoarele 2, 3, 4 luni nu o să mai ai viziuni deloc. Se pare că în momentul în care îți îndeplinești ceva ce a vrut destinul să faci, sau o parte, se pare că viziunile se opresc. Dar că vorbim despre viziuni. După 4 luni, după ce stai în satul ăsta, devine casa ta. Ziua, te duci la școală, au școală. O să înveți să citești, o să înveți să scrii the common tongue, cum ar veni. O să înveți să îți controlezi magia deja mult mai bine și o să zic că deja poți să faci un pic de lumină, poți să controlezi un pic mai bine magia și să vindeci un pic mai bine. Une și șamanii din sat te pot învăța asta, dar din păcate nu există astrologians în sat. Și na, câteva luni mai târziu, the visions come back. Ok, am deschis deja notițele. Vision 2. Nu merge muzica. De ce nu merge muzica? Ok, trebuie să dau un refresh la pagină, nu un pic. S-a blocat. Ok. Probleme tehnice. De curiozitate, cam unde stăm în povestea? Suntem în... Duskbarrow. În urmă un pic. Momentan tot Duskbarrow ești.
Nu, întrebam cam ce ai planificat pentru azi. Suntem on schedule sau... Poate un pic în urmă, dar nu ne grăbim, ți-am zis. Ok, ok. De data asta, visul ăsta îi... Celălalt era frumos, să zic așa. Pentru un copil de 9 ani, ăsta e grusă mă fac. Ok. Și asta e ce vezi. So many bodies lie on the blood-soaked marble streets of civilization. The once great nations of the world are now on their knees before an unknown entity. Its eyes watch from the skies above, through dark portals of an unknown origin. Its tendrils suck the life force from the earth beneath. Orstera has met its end, as the final gate has opened. There are no more mouths to scream, no more blood to be shed, no more guts to be spilled. You are the last, Orion. Again, death has spared you. Death hates you. Shunned away by your destiny, it keeps its distance yet again. Like every night before, de fapt, nu, că asta ar fi prima oară. So, this time, as you walk through these endless streets covered in bodies and guts and blood, you hear a voice, a female voice, that's full of compassion, full of love, full of sadness. The 3 crowns have shattered, the stars above have lost their light. From the fell the demons scattered, on Ostera to bring their blight. From fear and hatred the secret pact was made, by the aid of fingers woven into eight. The real God has come at last, the world to eat and the life to end. Nice. Îmi place. You run towards the voice, Tăcu. and you can't even control your body. Și o vezi. On top of all these discarded, mutilated dead bodies, a beautiful blonde human female se întoarce înspre tine. Superbă, frumoasă, ochi albaștri, pale white skin. Her hands are full of blood. Crying, she says to you, "Please, Orion, find me. I am your destiny. Find me." Who are you? Wait. A new day comes, and then the night, a day again, and a new night will surely follow. You wake up, more tired than when you went to rest. Putem zice că la un moment dat sunt atât de șocat de toate astea încât o să încerc să nu dorm. Ok? Deci Atunci ca o să să ai nu nopți, visez chestiile astea. o să ai nopți în care lupți și încerci să nu dormi. O să reușești o noapte. Dar deja a doua noapte adormi și din nou vin viziunile și viziunea asta începe cu timpul să te obosească extraordinar de mult și la un moment dat o să intervină une. I think it is time for us to talk, alright? Have the visions returned? Yes, and there are some of the things I recognize from before, like in my first dreams. 3 crowns, 8 fingers, demons coming, a portal opened. Everyone is dead. The world has ended. Am I seeing the end of our world? For real? I don't know, but there's this lady who cries and wants me to find her.
Did she look like the statue Nu, that deloc. I saw in the first? Okay. Deloc. Like, she says that I'm her destiny. But it's horrible, so much death. And I don't understand, what are the 3 crowns? Why are there 8 fingers on that hand and The number 8 who's is a very mythical number for Orstera. oh? You know what? I think that starting from today, I will do my best to teach you about the history of the world. Și începe. O să zic doar chestii scurt. Din perspectiva ei, restul o să le mai vorbim. Okay. So you know about the first goddess, the goddess Orsa. I think I remember grandmother's stories. There was this goddess who it is said was the first divine being who had a will, a consciousness. She was lonely, so she created a husband, a father, and she named him Finis. Orsa in Proto-Orsteren means the beginning, Genesis. She Finis means end. By their love, Orsa gave birth to 8 children. Oh. The 8th children was her death. She died giving birth to the goddess of love and fools. Finis soon disappeared soon after her death, but the 8 children remained. And And are these 8 children bad? it is hard for me to answer that. They are not. It is hard for me to explain this, Orion. You see, They seem to be doing bad things in my dream. they are not. These divine beings, they are not like you and I. They are outside time, outside space, outside our norms, our moral constructs. They are neither bad nor good. They govern reason. They govern reality itself, creation. Some, it is true, love creation more than others. For example, there was this, I can't remember his name. Ăsta Ios, Mircea. Cred că îți spun imediat. Let me pull out my notes. There was this god known as Ildrid. Ildrid was the god of war and tyranny, and it is in his nature to wage war. By his dogmas, there needs to be war because there cannot be peace without war. There was a conflict many years ago, and there are stories and poems that talk about him being defeated by the other 7 children of Orsa. And then he went away. He imprisoned himself in a resting place. Some say that he hid in another reality, others say that he hid in the core of Orstera, in the middle of the earth. But these are just stories. But they don't mean any ill will. There are also stories who tell that there are 16 magical artifacts. Each of these 8 children of Orstera have 2 such artifacts. And what you described, that key that you described, and the shield and the armor and your visions, I believe that they represent those tools, those divine artifacts used by the 8. But I don't know
what they mean, what implications these tools have in our world. Many things have been lost to history, and the Empire made sure to burn the scrolls and tomes of ancient past. They destroyed the ancient libraries of the Gallian Kingdom. Maybe they managed to save something. I mean, if you if you need more information about history and the gods and past events, then Atlasdam or Herminia would be your best bet. Atlasdam is only for royalty, for how do they call themselves, the Golden Bloods. But Herminia is free to all, and there is a magical academy there and libraries. And the Seekers, the secret organizations like the Hunters, they help, let's say, borrow informations from Atlasdam that are kept hidden and spread them to the common folk, like you and I. Wait, it's like a city, village, like this one? This would be a city, a very big one. Very big city. Atlasdam is the second largest city in the empire, and Herminia is also a medium to large sized city. So there would be thousands of people there. Hundreds, maybe even more, of buildings and stone buildings, Orion. Would there also be people like me, astrologians? As I've told you before, astromancy is forbidden by the Empire, but Oh yeah, I forgot. if you want to find another astrologian, then Herminia would be your best choice. In the past, there were a few astrologians who would gather there to study at night. They would hold midnight seminaries and seminars and și cursuri. We'll see. You are too young to venture to Herminia now, but maybe in the future. I still have a friend there, an old friend who is a member of these Seekers. And maybe I could try to send him a message or try to contact him. But for now, we should keep to our history lessons. So, where were we? So, the 8 gods, și începe și a lot of history. Bag o grămadă de istorie în tine și despre The Empire, despre The Eobul, The Conqueror and his first nobles, despre zei, fiecare zeu cum e depicted. Aș întreba la un moment dat dacă știe ce cu cele 3 coroane. I don't know what this could mean. Ăla. Zice, the continent of Palladion is divided into 3 parts. I mean, to the west, there is what remained of the once Gallian Kingdom, now known as the Crusadia Republic. There's the empire that you know, and to the far east, there's the Seer. Maybe the 3. So there's more. Maybe the crowns represent the 3 nations that will crumble, would be destroyed by this 8-fingered hand. Maybe they are the gods who are going to unleash their judgment upon us. Or it could mean something else entirely. Maybe these artifacts are important and they are what is going to save us from something. This is all a lot to take in. Yes, it is. And you, my friend, need to learn how to write. This, și zice, astrologian, să arată. Începe să te învețe mai departe să scrii, să citești, te învață cu plante, cu istorie, cu... So, aș face un time skip de aproximativ, să zicem, 1 an, 2. Ești deja un pic mai mare. Toată lumea te cunoaște în Duskbarrow. Ai așa un fel de mysterious, very masculine type
lure to you și să știi că o să fie multe fete din Duskbarrow care o să fie după Că tine. așa exotic, nu? Și... Păi nu, că mai sunt Hrothgar, doar că tu spre deosebire de ei ești mai înalt, ești mai mare, ai altă culoare la blană, ești mai, ai zis tu bine, ești mai exotic, mai special un pic și sunt multe fete care s-a trasă de tine și tot vin, mai una alta, mai vine, că bineînțeles toți trebuie să avem un the chubby girlfriend care vine la tine și tot în fiecare zi îți aduce mâncare. Okay. Ea crede că e ceva mai mult din punctul ăsta de vedere, but it's not. Și dezamăgită. Vin și altele, îți faci niște prieteni cu Oglen, la un moment dat când o să ajungi, să zicem la vreo 12 ani așa, o să te ia cu el și o să te înveți un pic despre hunting, despre respectul și modul prin care își arată ei respectul în vânătoare. This is the guy I helped heal. Da, are două picioare. The reading. Are două picioare, da. Și by the way, în ăștia 2-3 ani, și-a luat inima în dinți, he confessed his love to Flora. Nice. Și au ajuns împreună și s-au și căsătorit și tipa e și gravidă. Congratulations. Thank you, Ryan. It's all because of you. Și o să aibă așa un attachment față de tine. Băiețelul, Numua, care e practic un fel de fratele tău mai mic adoptiv, gen, că e nepotul lui Une. He's loving you. Copilul ăla mic, care e după fratele mai mare, toată ziua, dacă se poate, ar sta la tine pe cap, uite așa tolenit ca o pisică și a dormit toată ziua pe tine pe burtă. Asta îi place lui cel mai mult, să doarmă la tine pe burtă, să-ți povestească, să-ți arate, e toată ziua după tine. Toată ziua. Bufnița aia crește și din ce în ce mai mare, acum și nu mai poate să stea pe el. Ok, nu știu dacă zice că aș face ceva în momentul de față, dar să zicem că I would try to... Can I say that I try to make the owl obey me, maybe like I want my little brother to teach me how to control the owl, how to give it commands. Maybe if it grows big enough, I would try to ride it as a flying mount. Ok. Dar nu cred că aș putea pe o bufniță, că they are too upright. Nu pe bufniță, but on a giant eagle you can. Okay, so I would try to learn how to communicate with. Ok. Nu știu dacă tu ca astrologian o să ai abilitatea asta, habar n-am. Nu cred că o să am așa ceva. Nu o să poți să te conectezi la nivelul ăla la care vrei tu, ca și spell-ul, de exemplu, cum e Speak with Animals, dar te învață cum să transmiți emoția, să te învață cum să te comporți cu creatura respectivă, prin gesturi, prin... Especially, I'm curious about the other felines that are like... Okay. I mean, I am a feline humanoid, and those are four-legged felines. What's going on here? Sunt foarte prietenoase. Sunt multe, zeci de ele în tot satul. Și dacă e un fel de... e un obicei cumva că fiecare hunter are o creatură din asta, un beast din ăsta cu el. Și o să te împrietenești destul de repede cu ele, o să te lasă să le mângâi la un moment dat, o să te mângâie și ele, mai ales că fiind și Hrothgar, you share a kinship. Da, deci o să poți să stai cu ele, să te împrietenești cu ele, să înveți. Une are un fel de obicei, o dată pe săptămână, adună toți copiii din sat, fac un foc și spune povești. Și... dacă vrei, poți să-ți citesc una dintre povești. Ok. It's a bit dark. Dar... deci o să se adune toți copiii și ca în fiecare săptămână, sfârșit de săptămână, cum ar veni duminică, seara, spune povești în jurul focului. Unele povești sunt mai fericite, altele sunt mai triste, altele sunt mai ciudate și mai dark și twisted. Cumva ea vrea să transmită mesajul ăsta că lumea nu e roz. Și că trebuie să înveți asta de mic copil, să accepti că lucrurile nu vor merge așa cum vrei tu.
că există persoane rele care îți vor rău și îți vor face rău. Trebuie să fii suficient de echilibrat și de puternic să știi să te aperi. Și poate pur și simplu ea se simte cumva afectată de anumite lucruri din trecutul ei și o să zică povestea asta. Zice așa. Stai că nu e bună melodia asta. Zice așa. A long time ago, in a realm of solitude, there ruled a king and a queen. They didn't know what love is, and compassion was a strange mistress to both of them and their subjects. One day the queen became pregnant, and after a while, she gave birth to twins. Și copiii is like, one was a boy, beautiful as the ashen light of the moon, and clever as a learned sage of old. The other one was a girl, gorgeous as the alluring shadows of the night, and strong as the biting cold of the lonely void. Their father, the king, grew wary of the twins, fearing that one day they would usurp his throne and take away his hard-earned crown. And so, in secret, he built a deep, dark pit underneath his castle. When the time came, the king mesmerized his children, lured them away, and threw them into the pit beneath. Și toți copiii zic, nu, aoleu! Oh. Before the deed, he said to his children. Și încearcă une să-și facă așa o voce mai masculină și zice, endure inside the darkened pit, on the stone floor on which I spit. Outlast the ticking of the clock, tick-tock, tick-tock, 'cause many more will fall and knock. The one who climbs the well will become the one who survives to tell. The one who eats the flesh of others will become the king of all his brothers. And so the twins were left inside the pit alone, discarded by their father. With each passing year, the king would throw another one of his children into the pit. More and more they fell by the king's will. More and more were eaten by the twins. The twins made a pact, they made a bargain, that they would survive whatever it takes, even if that meant killing their other brothers and sisters, even if that meant eating them alive. When the day finally came, when the pit was full of the bones of the discarded children, the twins climbed and leaped out from the chasm. They were finally free and could take revenge on their father. But destiny, și se uită la tine, Orion, it seems, had other plans. Their father and mother were already dead, killed by another who took the throne and became king. He let the children, the twins, leave with the promise to never return. And so the twins left their home and wandered the unknown wastelands for many nights and cold seasons. One day a stranger came upon them, calling himself the Visitor. The twins were hungry and lost, and so the Visitor helped them. He gave a part of his flesh for the children to consume, and showed them the mysteries of the realm. When the Visitor left, he said to them, by my flesh you have witnessed the end, and your form will change and ascend. You will become outcasts, however, you will be free and see to live forever. Copiii toți sunt foarte confuși, adulții sunt foarte confuși. Zice une, this is a story that I've heard
many years ago. Is this real or did someone make this up? I do not know. I do not know what happened to the twins. I do not know what happened to the new king. I do not know who this visitor was or what happened to him, but this is the story. What I'm trying to teach you kids is that some people want to hurt you. Some people are willing to do unspeakable things to achieve their goals. Whatever happens, you don't give up, you don't give in. But at the same time, be careful not to become corrupt yourselves. I won't let those. Ain't no demon going to get me. Ain't no I demon won't to let- get me either. Now, it is late. So it is time for you all to go to bed. Tomorrow, the feral elves are coming. Oh boy, I wonder what they bring this time. Ai zis că ei duc anumite chestii. Odată la 2 luni, cam așa vin. Ok. O să zic că au trecut, de când ai venit tu, cam 4 ani. Ai în jur de 13 ani deja. Rutina, cumva, it settles in. La un moment dat, unetia te învață tot ce știi, ea nu mai are ce să te învețe, principiile le știi, acum trebuie doar să exersezi. Și pentru a exersa, o să vină The Hunters, care o să te ia cu ei și o să te învețe niște trucuri de ale lor, cum să supraviețuiești în sălbăticie și așa mai departe. Tu ești extraordinar de valoros pentru că ai healing magic. Deja ai cantrip-urile, poți să faci un pic de damage, poți să faci lumină, poți să-i heal-ui, poți să-i stabilizezi. And that's a very big deal for them and it helps. Mai ales when they are hunting demons. Și și-au făcut cumva their life goals to hunt the remaining 9 demons. And with your aid, they are going to hunt them all down. You guys are going to find them and hunt them all down. And because of your aid and the hunters and the feral elves, Dusk Barrow and the vicinity is now safe. Much safer. The feral elves will bring you to their ruins. Ruinele lor arată eerily similar to what would be fantasy skyscrapers. Dar, sunt ruine, ziduri doborâte, distruse, piatră sfărâmată, roasă de timp și de arme. Nature has claimed its ownership of these stones and walls and buildings. And they are full of feral elves. The feral elves have a very particular kind of magic that they refer to it as totem magic. They summon up spirits of ancestors and guardian spirits of, cum să zic, creaturi magice care trăiesc în pădure și în jurul pădurii. E ca și cum they are summoning up the will of the forest and talk to it. Și ești adus în fața la the feral elves to try to help you, but it seems that nothing comes, nothing answers their prayers, and they have nothing to teach you. And again you are left alone, on your own. Îți bagi picioarele și începi singur, îți creezi propriul tău stil de a folosi de tarot cards. Îți creezi propriul stil de a folosi magie. Can I say I try to use cards as like a channeling point, as a focus for my... Da, dar ce folosea bunica ta, numai că ai văzut cum arăta, dar nu mai l-avea, era distrus, would be a star globe. So, with the help of Une and with the help of those from Dusk Barrow, primești diferite trinketuri. O să primești bănuți, o să primești pieces of jewelry, pieces of metal, ca niște, știi cum îți ce ăia mari, rotunzi, discuri din astea metalice. Și având în vedere viziunea ta cu felinarul și
ei tot spuște, ei tot repetat și așa, une și cu ajutorul la cei care sunt aici, o să-ți facă un mic felinar metalic, metal, cu un pic de sticlă. Și îl asamblați sub instructajul tău, în ideea de a-ți crea propriul tău makeshift Star Grid. And after a few months of constantly imbuing it with your magic, one day, Orion, it just lifts from the ground and hovers in front of you. All the Une, pieces, look, I made it float. all the It's pieces working. move like stars and planets around the sun. And the sun being this felinarul ăsta care i-a prins. Și une, this looks amazing, Orion, you did it! How did you do it? It looks amazing! I kept, I don't know, I just kept trying and wanting really hard for it to work, and then suddenly it did. It's very beautiful. Nu mă, It is, Orion, isn't Orion, it? it is beautiful! Look at it! It's so shiny! And it moves! Yes, yes, little brother, it does. Isn't it amazing? It is! Și uite așa, Orion, trec 9 ani de când ai venit în Duskman. 18 ani. 18 ani ai deja. Ești bărbat în toată regulă. Da, am citit că și Hrothgar la 18 ani. Ai avut niște peripeții, după cum am zis, cu niște muieri, au fost niște drame acolo. Deci ai avut experiențe. Ok. Așa, ai avut niște I girlfriends. broke some hearts. You broke some hearts, da. Ți-am zis, s-a trase muierele astea de tine. You're fluffy and a Hrothgar male. Ești bărbat la 18 ani. Viziunile în ultimele luni au devenit din ce în ce mai agresive. La început să zicem că aveai una odată la câteva săptămâni, pe urmă una pe săptămână, 2, 3, 4, 5, acum ai în fiecare noapte. Again, they are taking their toll on you. It's like they are calling you. Și femeia aia, fata aia blondă cu ochi albaștri, cu mâinile pline de sânge, te strigă să vii la ea. Te strigă constant. Orion, find me, help me, please. Și în mintea ta deja se însemnțează ideea că ar trebui să pleci. De 9 ani tot a insistat viziunea aia și Da. am trebuit să suport. 9 ani. There's something I want to talk to you about. I'm a grown. Să încerc să vorbesc. Da, un te-ai pic schimbat mai- acum, ești bărbat. I want to talk to you about something. What do you need? I'm 18 years old now, and I'm a man now. I'm not a little kid anymore, and feel like there's more to the world. Don't get me wrong. I like this place, but I feel like there's more to the world, and these visions I've been having about having to find this lady, they just keep coming. They won't leave me alone, and you mentioned many years ago, and that there are places in the world with a lot more people, and they have these places of knowledge where I can learn more and meet new people. What I'm trying to say is that I want to see the world, what's out there, outside of these borders, outside of this forest, as scary and as dark as it may be. I think I'm ready. And I will support you as much as I can, Orion. I think it was around your
your despre oposit, nu vine. În jur de vârsta ta, tot așa, în jur de 18-19 ani, around your age. And I also ventured into the world. And it is a good thing. You stayed in one place for long enough. I will talk to my friend. His name is Jadar. He is a tabaxi, so a beast folk like us. And he, as I told you many years ago, he is one of the seekers. I talked to him in the past a few times, told you about you, and he's actually very eager to meet you. Oh, he is? I will talk to him, see if he knows anything about other astrologians or a place where you can study, learn more about this astromancy, because it seems that even though it saddens me, this is it. I don't think I can teach you more. You taught me a lot. Don't get me wrong. You took care of me. You fed me. You taught me so many things. I just. Will you be alright if I leave? Don't worry about me. I have Numwa. I have the villagers. I have my magic. I have my dreams and my stories. Oh no, Numwa. How's Apropo că zici didn't even Numwa, consider. în momentul ăsta se deschide, trântește ușa la în camera unde sunteți voi și vine Numwa cu muci și cu lacrimi în ochi. Nu! Și vine și te strânge în brațe și trage de tine. Please, Orion, don't leave us. Don't leave me. Take me with you, please. Hey, buddy, it's alright. It's alright. Don't worry. I'm not gonna leave. It's not like I'm gonna leave forever. I just wanna see what's out there, what's out in the world. I'll come back. I promise. Une, îți faci un semn. Something's wrong. Huh? În momentul ăsta. Stai să vedem. Orion, take Numwa and go to his room. Now. Se ridică. What's going on? Și asta, please, go. Momentul ăsta, din spatele vostru, de jos, auzi ușa de la intrare cum se trântește. Și cineva urcă încet pe scări. Vezi pe Une cum își lasă urechile jos, coada îi se ridică și se înfoaie, se umflă. Și astaful miroase, fiind micote, are a keen smell. So do I. You smell blood. But weird blood. Not human, not Hrothgar, not Elezen. It's nasty and putrid. Numwa nu știe ce să facă, se duce în spatele tău, tu încerci să-l protejezi și... I try to rush him towards the room, tell him to stay here and don't open it to anyone. Ok, se duce sus, încuie ușa. And I try to go back Okay. to see Te întorci și în fața lui Une, you see a tall, skinny man. Păr gri deschis, ud și plin de sânge, atârnă. Nu-i foarte lung, e cam până aici, dar e așa un pic creț. O cămașă albă desfăcută, tot așa, ca și cum a fost smulse butoanele de pe el și ceva uriaș l-a zgâriat bine și se văd urme de răni și sânge. Pantaloni ăsta, leather pants, vezi desculți și you see he has these pointy ears, dar n-arată deloc ca la el. Mult mai alungite și au un design specific. It's the middle of the night.
What is that thing? It's fine, Orion. Stay back. Marco, Let me help. zice, let me handle this, please. Marco, what happened? Vezi this humanoid falling to his knee and saying, I'm sorry. It seems that I've chewed more than my little stomach could handle. Would you be so kind and save my life again? Curge sânge de pe gură, din gură, nas. Cade pe podea, lăsând dita mai balta de sânge. O vezi panicată pe une. Pentru prima oară nu a fost atât de panicată nici măcar când au murit toți ăia în pădure. Și v-a ajutat cu fel demonul ăla și zice către tine, Ryan, go downstairs, close the door, lock it. And then come back to me and bring me my satchel. Go. Fast. Move! Okay, I dash. Ok, you dash. Te duci jos, te uiți. Vezi că plouă un pic afară. În perioada asta, e undeva prin octombrie, începe să se mai răcească, încep să apară ploi. Închizi repede ușa, încui ușa. Asculți. Pentru o fracțiune de secundă. 2, 3, 4, 5, 6 secunde, ca nu cumva să fie ceva. Nu se aude nimic, te duci repede, iei satchel-ul, une, urci la etaj, o vezi pe asta cu magie, glow effect on her hands, on her paws, băgând magie în rănile lui ăsta, încercând să le vindece, dar nu se vindecă. Îi dai satchel-ul, începe să-și scoată runele, începe să-și scoată tot felul de trincheturi și tot felul de, cum să zic, oase și o bucată dintr-o coloană vertebrală și tot felul de chestii din astea pe care le folosește. Îți dă să aprinzi niște lumânări, îți dă niște cristale care să le pui în jur și începe să facă un ritual. Would you like to help her in this ritual? Is there anything? Acum să zicem că ești cam aproape level 1, zicem că ai cantrip-urile și ai câteva spell-uri de acolo. Dacă e ceva ce crezi că ar putea ajuta, poți să folosești. Okay, I would try to... Scuze, Ok. o să dau... Putem zice că știu și eu The Ceremony Spell și o să încerc cumva, bazat pe aia, să o imit și că știu cam din ce constă un ritual și... Hai să facem un D20 roll. Ok. Oh, wow, cum a fost aia. Da, aproape de 20, da. Ok. So, încep să o ajuți. Ritualul ăsta ce durează deja de vreo 20 de minute, jumătate de oră. Vezi, la un moment dat, din rănile făcute, cum sângele lui Marco ăsta, cum începe să leviteze și devine negru și ca un acid arde, clocotește în aer, devine fum și dispare. Ca și cum, nu doar că îl vindecă, dar ca și cum she's removing curses. Zice, you stupid fool, did you fight another legion on your own? And you haven't eaten in years. Marco. Și îi pune capul cumva la ea pe piept și îl mângâie pe cap și vezi this beautiful, weird, almost ethereal being. Arată mai diferit, arată ca un dark elf, dar mai mult, nu știu cum să zic, trăsături mai fine, urechile mai alungite, ochii, e foarte frumos. Arată tânăr, nu arată mai mult de 20-25 de ani pe acolo. Rănile se vindecă, îl bandajează. La un moment dat, băiatul nu mai rezistă și vine de sus și... What is this? What? It's Stay fine. back. Go back to your room.
Se uită la tine, Orion, would you please be so kind and bring some rags, we need to clean this mess up. And help me put him in my bed. Okay, yeah, I'll do that. Îl iei, e atât de ușor, zici că îl iei un copil în brațe și îl iei și îl pui în pat. Îl acoperă, i-a scăzut temperatura, în loc să facă febră, ăsta răcește. Și încearcă, pune niște lemne pe foc, îi ține cald. Și toată noaptea face asta. La un moment dat o să adorm pe scaun, aproape de ei, cumva, ok, e prietenul lui mama asta ta adoptivă, dar ce-i cu el? He's weird, e clar că ori ce-i cu el? Dar la un moment dat te fură somnul, din nou, nu ai o viziune. Ciudat, de fiecare dată când se întâmplă să moară cineva, să fie o luptă, o bătălie, un moment din ăsta, nu ai viziuni. E ca și cum viziunile îți spun că you need to act. If you do not act, we will hunt your nights. Și dimineața I can understand now. te trezești, obosit, te uiți, îl vezi pe individul ăsta, cum stă efectiv pe geamul deschis, draperiile flutură, e dimineață frumoasă, cald, soare și efectiv stă cumva ceva de genul ăsta, proptit cu spatele de fereastră, de verandă, picioarele întinse în față un pic și își proptește mâinile pe genunchi, se uită afară. Cămașa acum e dată jos, plin de bandaje peste tot. So he seems better now? Da, he seems better. Și Une doarme. Și îți vede că te-ai trezit, își dă seama că te-ai trezit și se uită la tine. You smell weird, my friend. But I remember those who saved my life. What do you mean? Have we met? Stai să spun melodia lui. Because this fucker has a theme. Zice... Well, you did aid in this. Right. What was your name again? Orion. Orion. You smell funny, Orion. Well, so did you last night. Well, No nothing offense. can fool your Hrothgar senses now. Can it? Take it easy. You're still in bad shape. Yeah, and I do not want to bleed on this beautiful floor. Wait. You're the one that that forest so many years ago. Could it be? Forest? What forest? No, I don't think we've met before, my friend. I haven't been in these parts for many years. Stai confuz, parcă a zis că mă știe de undeva. Era cu așa o zis. O zis că el știe. Wait a second, you know of me, but we haven't met. You have visions like I do. I don't have visions. I'm not a lunatic. And I'm not that high right now. No. Our common friend here has spoken about you. I went to this village a few years back, but we haven't had the pleasure of meeting face to face. Would you be a doll and please give me that tea over there? It helps with the pain. Oh, whatever. Here you go. Thank you, Orion. Slowly. Don't. Yes. Thank you for reminding me. Bea, it tastes like shit, but it said that some things taste like shit. It's good for you. Și mai bea. Thank you, Should be Orion. grateful. You should be grateful. I don't know what would have. I shudder to think what would have happened to you if not for Una and her magic. Believe me, I am very grateful to you and to my stă un pic. To Une here.
am very grateful, even though I have a very weird way of showing it. I am a showman. I am an entertainer. Mm, That's why I may seem a bit weird in the head. My name is Marco. Marco Algiotto Malacarne to your service. Director, ringmaster, and the ruler of the Twilight Theater. It is an honor and a pleasure to meet you, Orion. Orion. All right, Orion. I can see you are quite the charmer. At least, I dabble. if not, yeah, you seem like the kind of man I would have to compete against to win the hearts of the ladies. You are a fellow ladies' man. I had my fun times. Very well, I feel threatened already, Mr. Orion. I am impressed. How old are you? I just turned 18. 18, and already a heartbroker, splitting the hearts of innocent maidens into fragments. Amazing. Hey, it's not my intention. I just can't help it. The ladies seem to love me. Well, then you're a fucking natural. Good for you, my friend. Good for you. I can see a certain je ne sais quoi, a certain mystique about you. Hrothgar have this kind of allure, but you, my friend, are different. You're not from around here now. I know that you're from up. You north. wouldn't know. You wouldn't know it. But yes, I am. I come from far away. Listen. From a place that probably doesn't exist anymore. Right. Listen, Orion. Orion. You don't need to be threatened by me. I'm a friend. I can promise you that. I love Une, maybe even more than you do. She saved my life many times before, and let's say that I fought a demon last night, and my desperation, I fled here. There's only a little tiny problem. Now, Ryan, you see, we don't have time for... You got reckless. Of course, and I am certain that this fucker is going to follow me here in Duskbarrow, so you should probably hurry and tell the hunters about this. Cause I fucked up. What? Yes, you should tell the hunters. Why didn't you tell me sooner? I fucking forgot. Go! Fucking just stay here. I stay here, you go do the work. I'll just stay here and rest. 7 stars. So, allergy. Announce the hunters. The hunters are all on high alert. They're going to send some birds to the feral elves to alert them as well, to prepare for this assault of this demon. După vreo jumătate de oră te întorci înapoi, o auzi inițial pe Une cum țipă la ăsta. Auzi doar câteva cuvinte cheie, cum ar fi că n-ai mâncat de ani de zile, ți-am spus să nu mai te lupți, nu mai ești făcut să lupți. L-auzi pe Marco că zice, he seems like very confident in himself, right? Da. He's maybe even foarte too confident. Exact. La un moment dat spargi discuția, intri în cameră disperat și îi spui lui Une că și Une se pregătește. It's about to hit the fan. Yeah, shit is about to hit the fan. Și Une zice că Orion, I may need to go. I may need to take Numua and the other children to a safe place. I will do my best to organize the village. Would you look after this idiot, please, and use whatever magic you have left to help in his recovery? If you are to survive the nights to come, he is our only hope. Please. But I wanna help.
This is how you're Fight going to the help. demon. Please, you are more important for this. I am the only one who is able to heal his wounds, and it seems that you are able to. I need to go and organize everything to make sure that the children are safe, to make sure that the citizens are safe, the villagers. Can I trust you No. with this? Yes, of course. You can count on me, but as soon as he feels better, I'll come find you and help. Very well. Marco, behave. Of course, my lady. Știu în română, dar nu știu în engleză replica. Cum era? Simplele tale cuvinte comandă supunere. Ceva de genul ăsta. Your wish is my command, sau? Da, altfel spus. Și Da. asta pleacă și se uită Marco la tine și zice, well, Orion. Right. I need to remember this. It seems you are stuck with me. Și începe să-și dea bandajele jos in a very sexy manner. Whoa, wait, careful, you don't wanna rip. Vezi că în mare parte s-au vindecat. Zice, yes, the physical part is not that hard to hear. You see, this was done by a fell demon, powerful one. And they all think this is maybe a legion. Well, this, my friend, is not a legion. This is a mad harvester. This is a problem. Please help me. Do they... Get up. Yeah, hold on. Let me tell you a story, my friend. Story? Yes, you know there's fell demons, there's people. Of course. Well, do you know about people who made contracts with fell demons? I haven't heard about this specifically, but I had these dreams where the voice said that no, it cannot be. Are there people here that summon these demons to invite them into our world? It's complicated, but to put it in very, very simple terms, yes. There are people who are stupid enough to make pacts with fell demons. Now, these demons need to eat, consume flesh, to evolve and to feel love, and not to fall into despair and madness. Some are smarter and decide to make pacts, contracts with mortals, or sterans. Some are mutual beneficial, some are parasitic. If they are parasitic, they become legion. Some become glutton, some become mad harvesters. I'm not going to bore you with all of this shit. Basically, an idiot made a pact with a very powerful demon. The idiot became corrupt, couldn't control the demon, and went mad. And So this is all the work of one man? he decided to consume the flesh of other demons and of other individuals who made pact with demons. In this process, he became stronger. Assimilated. How do you know this? To put it in simple terms, yes. It's complicated, alright. But how do you know this? How do you know about It's not this? important how I know this. It's important what we're going to do about this idiot. Now, you need to heal me with everything you have. We don't have much time. This fucker comes, he's going to rip everyone. Harvest everyone. Take their souls, their flesh, their memories and abilities and become stronger. This fucker kills everyone in Duskbarrow and assimilates the hunters and Une. You see where I'm going with this? Yes. Hold on, wait. So You said this Heal, demon yes. attacks more than just the flesh, so I need to first see if there's something yes. else wrong with you. Well, I can tell you what's wrong with me. Its attacks are necrotic and cursed in nature. So you would need to use your divine magic because I can fucking smell it from
the edge of the town, of the village. And Ok, that aș idiot... vrut să dau pe el detect poison sau un detect evil and good, dar Ok. dacă el zice deja că știe ce-i wrong cu el, aș trece direct pe Cure Wounds sau pe Healing Word. Ok. Hai să dăm niște roluri. Ok. Hai să dăm niște spellcasting ability checks, să facem niște wisdom checks. Ok. Cum ești, Mircea? Văd că ești obosit. Mai poți? Pot. Vreau să facem. Chiar dacă sunt foarte obosit, vreau să ducem până la Ok. capăt. Ți-am zis că am avut o zi grea, dar... Ok, hang on. Unde era... Așa... Și attributes, nu? Ok, și dacă dau click direct pe wisdom, ar trebui să dea un rol, nu? Da, și o să te întrebe dacă vrei să fie ability check, parcă, sau saving throw. Oh, come on. Wisdom check de 6. Era... Ok. Te întrerupe Marco și zice, no. As I told you before, these are not physical. That's not the problem. You need to dig deeper. You're an divine user. What are you? What? I'm an astrologian. I use the magic of the stars. Extraordinary. You are so rare. I think... Interesting. Well, Mr. Orion. Yes. I already forgot it. Sorry. So listen. Dig deeper. Okay, I'm trying. Just shut up. Let me focus. Vrei să dau din nou un wisdom check? Mai dăm un wisdom check. Ok. Ce se închide tot timpul dacă merg pe... Ok. Nu trebuie să se închidă, dar dacă vrei să te ajut, poți să dai inclusiv click pe icoana ta. Ok, 10. Poți să dai click pe icoana ta cu Orion și în stânga sus îți apare acolo, ar trebui să-ți apară inventory, spells, features, skills, tot. E ok. No, și poți să dai acolo doar având selectat token-ul tău. Ok, de data asta, you dig deeper. Momentul în care se creează conexiunea asta, it's like your cards sing. Like, e prima oară când te conectezi la un demon. La un ce? La un demon. Demon? This one is a demon. Full-fledged demon. So this guy or something inside This him? guy is a demon. Wait, you... It is I. Flesh, bones, and all these fucking wounds that won't heal themselves. Why are you helping? If you are one of them. Of course, like any fool would, Mr. Lady Killer. Love. Love. To heck with this. Let me try to heal you. I don't like this, but I have a feeling we need you now more than ever. I appreciate it, Orion. Okay. One last roll. Oh, Okay. At least it's getting higher and higher. Okay, nice. But it makes perfect sense with the story, so it's amazing. Da. Acum că știi cu ce ai de-a face, încerci să te concentrezi, începi să rezonezi și magia ta să rezoneze cu entitatea asta. You can feel its hunger. It's starving. It's using every ounce of his willpower not to consume you right now. This beast of an entity, this unsatiable hunger controls it. He's strong. Wait. You are more powerful than you seem. Thank you. How
How are you able to contain this? To put it in very simple terms, love. But you can't feed on love. You can't survive on love alone. Actually, you can. And other tiny little emotions. But I have a trick to it. Maybe someday I'll show you. But you're doing a very good job. It seems that this cursed blood is resonating with you. And I actually feel stronger. Thank you. I'm not sure what I'm doing exactly, but if I have so many questions. I see. You're one of those who like to put it in simple terms, to blame every fucking bad thing that happens in the world on them, right? You're one of those, oh, it's because of me they died, oh, it's because of me they suffer. It's not your fault. It's not everyone's fault. You don't know me. No, I don't know you. And yet, is it true or not? I thought so. Everyone around me seems to keep on dying, and yet I survive. My whole village, my family, my whole village, those people in the forest. Now this village as well. I need to go help them. Are you healed yet? If you want to help them, give me everything you've got. Give me everything. Share with me your visions and dreams. And I promise you I'll save them. I'll protect them all. O să încerc să castez un spell pe el? He wants everything. He wants all your spell slots, all your magic. Bine, nu o să te omoare, nu o să te distrugă, o să recupereze. Dar he wants you to give him everything. Before I do that, how do I know I can trust you? You say you do all these things for love, but pull a card. What do you think? What is love to you for a creature like you? How do I know you won't turn on us? How do I know you won't try to consume to grow stronger? How do I know this is just... My friend, pull a card. You're an astrologian. Let's see what destiny wants. Fine. Ok, 18 pe reverse, ceea ce înseamnă key 18. Scuze, știu că e confuz, dar tot timpul, fiindcă numărătoarea începe de la 0, eu... It's your system, it's perfect. You do your system. Tu trebuie să înțelegi. Ok. The moon, reversed. Oh my god, îmi dau un glonț în cap. The moon reversed, you say? Da. What does that mean? It means... Seems that storms will be weathered, peace gained at a cost. But it also warns us not to take any risks. Well, if you do not... the battle ahead of us will be difficult, and I can sense that you are trying to help us for whatever messed up reasons. And therefore I am willing to help you, but I will not give you everything. I will fight with you by your side. I heal you as much as I can, but I won't let you... It is your choice, Orion, but why put the lives of them at risk when you could just risk mine?
Give me everything you have, and I promise you, no one will die. This is not your fight. No. This... It's not because of this card that I pulled, but everything about this, it feels wrong. This has to be some kind of trick. I'm sorry. I know you say you do all of this out of love, and Une seems to trust you to a degree, but I wish I could do that, but I can't. So I'm sorry. I think I've done enough for you for now. You'll have to make do. Very well. man. I'll help the village my own way. Go and help them then. I'll stay here and recover as much as I can. But Wait, you aren't coming? Of course not. Why? But don't you feel better? Don't you feel strong enough to fight? Not strong enough to fight. I will fight, but only when the time comes. Until then, I will rest. You prepare your defenses and people. But when the time comes, the real fight will be me against that creature. Because of your decision, some will die. But this is life. Some live, some die. So you go do your preparations, Orion. If we are successful, if you or I don't die, we will have a talk. Kinda like you. Astrologians. Se duce să doarmă. Dar se mișcă mult mai bine. If you don't show up, until after the battle, you and I will have a talk. You can count on it. Dă din mână, da. Să pune să doarmă. Ok. Damn it. Deci fără să știi cine-i ăsta, ce-i cu el, ai ales să-i healui, dar nu i-ai dat tot. Ales în schimb să te duci în Duskbarrow, să ajuți pe Une să adune copiii, să fortificați satul cât de mult puteți. Afară, on the lookouts is the beasts and the hunters and so on. Vine noapte. Bineînțeles. Ok, un pic. La un moment dat, în jur de miezul nopții din nou, e o liniște ciudată. Toate animalele, creaturile din jurul satului parcă au plecat. E liniște totală. Toate creaturile din Duskbarrow, the beasts, care lucrează și trăiesc împreună cu the villagers, they are all on the lookout. Primul lucru ce auzi e un lup care țipă și pe urmă un schionat as the wolf is no more. And the battle begins. Using the darkness as its medium, this entity moves like the wind, faster than a lightning bolt. One after the other, heads begin to roll. În toată nebunia asta, what do you want to do? Okay. I want to stay
behind the more well-armored and more well-armed people and support them in any way I can by throwing maybe some shields, maybe some quick heals. Maybe if I can, I fire off a guiding bolt to help them hit Okay. the creature better. Let's make a roll for the guiding bolt. Ok. So, cred că pot să dau click pe asta și... dacă dau roll, hai să vedem cum. Cast spell. Ok, e 16 and 14 radiant damage. So this is what happens. This entity moves through the shadows and the darkness. Mai omoară vreo 2. Și în momentul ăsta, grupul ăsta de vreo 15-20 de hunters îl încircuiesc. Și în momentul ăsta sare, în timp ce sare, își agață o coasă de coloana vertebrală de spate a unul dintre hunter, does a flip și îl aruncă cu spatele jos pe the hunter și îl spintecă în două cu o coasă. Și vezi în fața ta un humanoid, seems to be a human, păr negru, lung, dita mai coasa pe spinare. Îmbrăcat în rags. Efectiv, black shredded rags. It looks towards you, îi curg balele, ochii roșii strălucesc. And you see the faint form of some sort of a shadowy demon care își ține mâinile pe umeri și le vitează în spatele lui. Sare pe tine, în momentul ăla you explode a guiding bolt towards him și îl nimerești din plin. Explodează guiding bolt-ul. În momentul ăla împins 10-15 fici cade în spate, the hunters încep să tragă săgeți, aruncă X-uri în el și intră prin el. La un moment dat, unul dintre hunter reușește să-i bage un X în spate. It doesn't have any effect. Non-magical attacks don't even bother this one. Se uită la ei. Oh no. Se încoardă un pic, ca și în Wolverine, cad toate armele înfipte în el, toate săgețile și rănile se închid instant la loc și se vinde. Momentul ăla, vezi demonul din spate că își întinde mâna stângă și face așa, un motion din ăsta. În momentul în care face asta, Practic ai făcut un Reaper, nu? exact, ca un Reaper. Vezi dita mai gheara energetică, cum ia vreo 4-5 hunters și îl moară. O vezi pe une, că începe să arunce cu magie în ăsta, sumunează la un moment dat un spirit din lumină de urs, un urs și un lup uriaș, încep să se lupte cu ăsta. You can aid. Dagin, where are you, demon? Tu strigi după ăsta la... Am uitat și eu Ok. numele lui, Torian sau? Marco al Giotto Malacarne. Marco. So, în tot haosul ăsta, în toată nebunia asta, cred că mor vreo 20-25 de hunters. Câteva case sunt distruse. Până în momentul în care creatura asta, la un moment dat, se uită la une și se uită la tine și nu știe la care să meargă. În momentul ăla își întoarce privirea înspre tine. Inspiră your divine magic and charges towards you, sight in hand. În momentul în care ar ataca, you see the familiar form of Marco al Giotto Malacarnes, îmbrăcat în cămașa aia lui, desfăcută, plin de bandaje peste tot, just holding out his hand. Foarte eroic, el să te apere. Și vine la cu coasa și ia mâna. Sânge țâșnește peste tot. Vine ăla iară cu coasa, îi taie capul, îi taie picioarele, bagă coasa în piept, în tors, îl spintecă în două și efectiv aruncă bucățile de carne pe jos. What? Une, țipă, Marco, no! Momentul ăla vine spre tine. Vreau să dau un el, dacă am oportunitatea, Da, ai, Magic poți. Missile. Poți să acționezi. Ok. Mai am un spell slot de level 1, se pare. Dacă avem... Sure. Am două spell slot-uri de level 1. Cinematic, what do you want to do?
Yeah, I roll for magic missile. Ok, Magic Missile. Alea se împlânt automat în el. 3-4 darțuri se înfig în el, lasă rană și nu se vindecă de la el. Se uită la tine și zice: Give me your divinity. Let me consume your lovely flesh. Și sare spre tine. Turn back. Sare pe tine, te pune la pământ, vrea să înceapă să te muște, să te mânce. O singură mușcătură și ți-a luat capul. Și imaginează fața asta de la demon, cum se apropie spre tine și vrea să te muște. Și de sus îl prinde Marco așa. De dinți, apare o mână, mai vine o mână și trage. Și atât de tare trage încât spintecă și rupe mandibula jos și aruncă demonul. În momentul în care aruncă demonul, corpul de care e atașat se duce cu demonul. Se scutură Marco. Și uite la tine. Marco? Orion. Orion. Fuck off. Și se duce I să saw dea. you. You died. Tu zici asta, dar ei se duc și începe bătălia. Vine une la tine. Come Orion, on your feet. We need to run. I have so many questions, but fine. Ok. Alergi cu ea? This is not our battle. O, ți-o zis. Ok. Hai că avem așa, after the freak show. Cred că asta e faină. Vine dimineața. După o noapte întreagă de luptă. Nu știi ce dracu s-a întâmplat, cât s-au murit, cât s-au supraviețuit. Ah, dar nu, stai un pic, punem asta. Asta e prea epic, scuze. Da. Weird. Scuze, imediat. Nu nimeresc. Asta era. Nu, asta, chiar o de lună. Cred că asta era. Mai am un pic până le învăț și cu Forge-ul și cu toate melodiile, că totul e playlist nou, chestii ce nu prea l-am mai folosit. E ok. So vine următoarea dimineață. The Hunters, care au rămas, majoritatea, și-au dat seama că n-au ce să caute în lupta aia și s-au retras împreună cu tine, ca să protejați cumva centrul satului unde s-au adunat copiii. Vine dimineața. Primele raze de soare, nedormiți, te bucur că n-ai avut viziuni măcar. Și vezi, imaginează momentul ăla, copacii ăia imensi, casele, parte din ele distruse, drumul ăla de pământ și razele de soare pe drumul ăsta abandonat, gol. Cu o mână în buzunar, cămașa desfăcută, bandaje, tot. Vine Marco. Ceacă să-și aprindă o țigare. Da, nu mai are magie, vine la tine. Would you be so kind? Here. O să încerc să dau un Sacred Flame în Ok. țigară. Îi fuți un Sacred Flame, îi incinerezi complet țigarea, incinerezi, îi arzi un pic părul și fața. That wasn't necessary. I take it that the demon is dead. Yes. Momentul ăla cade și leșin. I intentionally didn't indulge him anymore with telling him my name. I just asked him a question and... Ok. Leșină pe acolo, une, o să vindece, o să... Dureze câteva zile până când își revine, dar... A reușit să învingă creatura asta. Până la urmă. But it took a great toll on him. So une o să tot vindece și o să-i dea ea. Te mai roagă și pe tine. I will ask her, like, how did she meet this demon? Why does she trust him? Is it really okay to give him your magic? And
I will tell her that he did ask me to give everything I got, and I wasn't willing because I didn't know what would really happen. It seemed suspicious, and a victory at any cost is not what I'm looking for. Basically, that's my reasoning why I didn't want to just let another demon gain more power. Zichasha. There are many lies and secrets buried beneath this old skin of mine, Orion. Sitala Marco. He was the one who killed my beloved. My husband, Socha? Oh. He was... I first met him when he was really small. I took him in, frail and weakened. He is a jester, demon. I don't know how old he is, but I know that he wandered unknown lands and he has seen so many things. I took him in. And he repaid your kindness by killing your husband? It is hard to be a demon, Ryan. If you understood them, what they really are, you wouldn't be so quick to judge them. Things aren't what they seem. Well, most demons I've met are keen on corrupting and consuming and destroying everything in their path. Demons. How could I understand that? Demons are lonely creatures. They have no means to understand or to procure emotions, love, except by consuming it. Wait, you mean this creature consumed him, your husband, because he... No. He loves me. And he couldn't control himself. He tried to kill himself many times after that, but he couldn't. I forgave him after a while. You're even more kind than I imagined. I mean, you took me in, a strange boy, just because my grandmother asked you and helped raise me, and you protect all these people, but to show such kindness to such a foul creature that even wronged you in the past, I do not know if I were ever capable of such compassion. Think of it this way, Ryan. The world is full of unkind people. I just decided not to be one of them. In doing so, I managed to save a few souls. Maybe you included. Maybe Marco included. I love you both. In a sense, he is your older brother. That is a strange thing to think about, but I know what you mean. Demons suffer constantly. As I said before, they do not know how to love or feel compassion. They are always alone. They feel alone. They only feel negativity and nothingness, the void, wandering, lost. But if they taste the flesh, let's say of a mother,
For a certain limited time, they will feel her emotions like it was theirs. They will assimilate her emotions, her memories, and cherish them. And then, after a few weeks or months, those memories begin to fade. Those emotions begin to fade. And in the loneliness, they just want to feel love again and not to feel alone. And then they become hungry and consume again. This is horrifying. That's I feel sorry for the demons, but I feel even more sorry for all those helpless, innocent people that they kill just so they can feel emotions for a small time. This yes. isn't right. We shouldn't let them do these kind of things. This is what Marco tries to do. He actually found a way to not feed on the flesh. Even though he's always hungry and fighting it constantly, he lives on emotional scraps. He put together a traveling troupe of demons known as the Twilight Troupe, and they entertain people all over the world. They make people laugh and cry and feel joy and sadness and anger. And in secret, they consume a little bit of those emotions. He is a pioneer, and is doing this because he killed my husband. So as a way of, how do you say, penance. Yes. We should all go rest now. The world is vast and full of mysteries, and they are all to be discovered. Seems you're right. This world is bigger and more strange than I could have ever imagined. And so More than I could have ever seen while living in that small village in the north. I have a lot to think about. So do I. Mergeți, vă odihniți. După cum am zis, o să ia lui Marco câteva zile să-și revină. Bineînțeles, după ce își revine, nu se mai prezintă așa de murdară și de... No, cum să zic? Bineînțeles, de data asta se prezintă într-un frac. Bine, el arată frumos, e cu roșu, cu mov, cu albastru, cu negru, cu tot felul foarte colorat, cu cravat, cu butoane din alea, cu... foarte extravagant, guler din ăla foarte înalt. Și de data asta are o mască pe față, o mască care arată așa ca un fel de smiley face fantasy, un zâmbet față. Okay. Un top hat, părul vine peste urechi încercând să le acopere cât de mult poate. Ți-am zis că are părul așa înclionțat un pic, are o șuviță lungă în față. He takes a deep bow before you, Une and Numua. Well, thank you. Thank you for your healing, and I'm sorry for all of this, of these problems. Une, please forgive me. Une zice, there is nothing to forgive. You did what must be done. Ai făcut ceea ce trebuie. And I am grateful for your help. You rid the world of another mad harvester. I just wish it didn't happen at the cost of, without endangering an entire village and the cost of so many lives. Yeah, I'm sorry about that, zice Marco. But
let's change the subject a bit. Une, if you would be so kind. So, Ryan, I've been talking to Marco. And I think he is the best choice and the worst choice at the same time to help you. No. I realize what she's going to say. Da. Dar nu vreau să auz asta. Nu vreau să auz asta. Zic, nu vreau să auzi asta. Ia-ți... Tu n-auzi nimic, ok. Ciao, Adri. Are căștile. Ok. Zice Une. O secundă. E ok. Dacă vrei poți să ajuți. Dacă E ok. Ok. Doar ia pătura, facem patul după aia, dacă Zice... I've talked to my friend Jadar in Herminia, and there is actually another astrologian there. Not only that, but he knows someone who knows a teacher who teaches at the midnight seminar. Those who are considered heretics by the empire. She teaches those who are shunned by the empire. Of course, this is all a great secrecy, but everyone knows about them, but the seekers make sure that they are safe. Now, I think that you have a great destiny and a terrible destiny ahead of you. Destiny. I know that you do not want to accept it. It's your choice. But I fear that those visions will not give in so easily. Marco here has suggested that you travel together with him and the Twilight Theater, his traveling entertaining group. Aranjează sacoul. And he will be so kind as to escort you to Herminia. It is your best choice because of your blood. It would be good for you to understand these demons better, to see how they operate. And you can learn a great deal from Marco here. He has seen some shit. Și vezi cumva că și Marco are o anumită influență pe Une. De când a venit el și ea parcă se comportă mai tinerește un pic, vorbește un pic mai liber, mai... Parcă vezi o variantă de-a lui Une cum era ea când era tânăr. 20-30 de ani, când s-a căsătorit și erau toți împreună și bunica ta vidaș cu ei și... Well, traveling around with a troupe of demon entertainments isn't how I imagined I would see the world, but there is wisdom in your words, and you seem to trust him. So, and he did help before, so I trust him with I agree. my life, alright. He already said he agreed, so let's get this over with. Go pack your things. My beloved Orion. See, I remember. Please. Yes, well, let me at least say my goodbyes. You and your goodbyes. Very well. Let's say I give you until tomorrow. But then we really need to move. Otherwise, Isabella is going to come and kick my ass, and I do not want that, believe you me. I'll let you to your goodbyes. Isabella? Oh yeah, Isabella. You will cherish her. Another of your demon companions, I assume. I suggest you
You know what? Say that again in her face. It's going to be amazing. Și pleacă. You have until tomorrow. Au revoir. Se uită une la tine. Even though he does... If this is destiny, then it sure has a cruel sense of humor, but... It does, doesn't it? I don't want to make this any more difficult than it already is, so... let me go talk to the villagers and... Alright. I'm going to have a party. I mean... Wait, what? Party? It's not appropriate, of course, because many died. But at the same time, one of our beloved sons is going to leave the village. Everyone loves you here. And it's because of you that many got saved in the past. It's because of you that all those 9 straying demons got taken care of. You protected the hunters. You protected the village for how many years? 9 years? 10 years? 9 years? Almost 10 now, I think. You are not going to pack your things and leave. Just leave him be. I'm going to talk to him and... But he already gave you until tomorrow, so we do have plenty of time. I wish to gather everyone around the campfire. We shall have something to drink and eat. And we are going to send you off properly. Ok. Așa că se dă cumva zvonul că Orion pleacă. Îți dai seama că unii din sat îl știu pe Marco. Și Numua e... Cum să zic? Îl știe și Numua, which is really weird. Se pare că ăsta, că timp tu poate ai fost plecat on a hunt sau cine știe când ai fost la de felul sau ceva, ăsta a mai fost pe aici. Oh yeah, the jester. He's a pretty cool guy. I know him. Imaginez că zic chestii de genul ăla. Dar Numua încearcă să limite și încearcă să fie ca el. Să fie un pic mai outgoing, încearcă să cucerească fete, câteodată te imită pe tine, că au văzut că tu ai succes, altădată îl imită pe Marco, al Giotoma la carne. Dar, na, toată lumea cumva îl acceptă. E weird să vezi chestia asta. Dar îl acceptă. Și numai că îl acceptă, dar îl primesc cu brațele deschise. Și îți dai seama, pentru că totuși ai wisdom destul de mare, îți dai seama că... Not all demons are bad, maybe. Da, things are complicated. Nu-i totul alb și negru. Lucrurile sunt complicate, lucrurile sunt la mijloc, they can shift, lucruri ce au fost bune ieri poate să fie rele azi și invers, lucruri ce au fost rele ieri poate să fie bune azi. Lucrurile se schimbă și evoluează constant. O să ai o mică petrecere, eu zic petrecere, dar e un fel de local gathering around the fire. Oglen o să te îmbrățișeze, te ia în brațe, toată lumea te felicită. Îs unele fete care plâng, Numua plânge cu muci, une plânge și ea un pic că pleci. You're loved and they've taken great care of you. Nu o să știu să fac acum un speech, mai ales la ora asta, dar I wanna say that briefly that I thank you everything for what you've done to me. These 9 years were probably the best 9 years of my life here, and don't worry, I'll return as soon as I can. Și ca și o fel de chestie ca să facem împreună, imaginez că o să le zic că vreau să trag o carte, să văd ce îmi zice stelele despre această călătorie, dar de data asta vreau ca toată lumea cât mai mult să pună mâna pe deck înainte să trag cartea și cei care poate nu încap să pună pe umărul pe ceilalți. Let's draw this one together. So this is a village draw. Da. Extraordinar. No, dă. Ok. Hai că-s curios.
Așa, deci 4 le key 4 și it's going to be... e cocked, dar e 1. Pe hartă era... Da. Ok, so it's 1, so it's face up. Face up îi zice, nu? Dacă... Cred... Sau, da, reverse dacă e, da. Ok, deci key number 4. And that is... I think I rolled this before, but maybe not. The Emperor. Hang on. Da, the Emperor. Ok. Poetic. Scuze. Fucking poetic. Nu e. Ok. The Emperor. Ok. Nice. Look everyone, we drew the Emperor face up. What does it mean? What does it mean, Ryan? It means... Oh my. I'm not sure how I feel about this, but... Are you going It's to usually die? No. It's a good thing, but it feels a bit overwhelming. It says it's usually means leadership, mental activity, domination, power, authority, paternity, the fruits of labor, and as cover your ears, kids. It's also about controlled and directed sexual drive. Copiii toți îs. What is Da. a sexual drive, mama? No! Toată lumea râde, bineînțeles. Fetele Seems like maybe Destiny is trying to tell me that now that I've grown up and I'm an adult and I set out in the world, that I need to make my own path to... Marry me, Orion! Taci, mă! to make a claim, maybe make something of myself. Yes, I think that's what I'm trying to say, and not just, you know, when it comes to becoming a father or anything like that, but exerting my will in a way. Don't get me wrong, I do not wish to become something like an emperor, but maybe, as you may know, the point of these readings is not really to tell you what to do or to predict the exact outcome of the future, but to give you a certain guidance, to give you like ideas. It's up to everyone to read, to interpret what the meaning is. Just like Destiny. Like, I do believe that some things are meant to be, some things are fated, written in the stars, as you like, but they do not control us fully, I believe. I believe we can each have some control over our destinies. I believe that there is a power out there, perhaps, that's putting all the pieces of the puzzle, of laying out all the pieces, putting a head, rolling out a carpet, if you will, in front of us, and it's up to us to act upon it, to see and to make our choice, to see how... Not sure if I'm making sense, it all makes sense in my head, but basically I'm trying to say is that e ca și cum ar fi o mână divină care ne ghidează, dar nu ne forțează într-o direcție sau alta. Ne dă oportunități și ce facem noi din oportunitățile alea depinde de noi. So, yeah. Here, zice Marco. Wise words indeed. Și da. I don't know. Or maybe I'm just drunk. I don't think you're drunk enough, my friend. Și vine Marco la tine și Oglen și câțiva dintre băieți și o să te ia ca să bei un pic. Un pic mai mult. Well,
it is my final night here for at least for a while, so cheers! And with that, cred că e ok să oprim aici. Cu acel De acord. cheers. În timp ce tu te pregătești cu Marco, îți e rămas bun de la Dusk Barrow, de la Une, de la Numua, de la Gilfi, de la fete, Oglen, Flora, copii, toată lumea de aici. Și o să pleci cu Marco să te întâlnești cu The Twilight Troop și împreună să te ducă în Herminia să vezi ce te așteaptă acolo. Nice. Mă duc să-i zic lui Adri să oprească înregistrarea. Bye, guys! Mersi că ați ascultat.